Bună seara, ce mai faceți? Ne vedem cum v-am promis o dată pe săptămână. Emisiunea e vioaie, v-am promis invitații buni pe care trebuie să-i facem să vorbească. Știi că dacă vin în emisiune și spun da, da, nu, oh, foarte interesant, nu știu, am murit, trebuie să vorbesc eu în continuu. Nu că nu mi-ar plăcea, mie îmi place să vorbesc în continuu. Dar important e să vedem ce mai zic invitații, că îi aducem. Vreau să vă spun că, în afară de transmisia în direct, pe Media TV, care se vede pe canalele RDS, RCS, aproape în toată țara, pe unde vreți dumneavoastră, dacă aveți sau nu aveți plata la cablu care să primească și Media TV, emisiunea noastră se mai vede și pe Facebook, se vede și pe YouTube și vreau să spun că are 10.000, 12.000, 6.000, 10.000 de deschideri numai pe Facebook, ceea ce e foarte bine. Al doilea aspect important al emisiunii noastre, că dacă dumneavoastră vă uitați la emisiune, ne place și nouă să vă spunem ce se mai întâmplă pe lumea asta, e că vor deja să vină la emisiune. Avem o listă cu vreo 20 de persoane, personalități care vor să se bată, să vină la noi aici să ne spună în emisiune ce mai fac dânsii și e bine să-i scotocim așa, să vedem ce se întâmplă și să stăm de vorbă și cu oamenii importanți care au activități plăcute, interesante în România, nu numai cu politicieni, nu numai cu invitați pe care îi vedem în fiecare seară la televiziune importante, de care ne-am săturat și care, când deschizi televiziunea, știi că ăla înjură pe Băsescu, știi că ăla zice că nu e corupție în România, ca și cum corupție e numai în România. Să știți că e corupție peste tot. Mă uitam zilele trecute, e o domnișoară Buzărnescu, care a fost accidentată, mare jucătoare de tenis acum, e în turnee mari, ajunge și ea în primele 100 jucătoare, mare lucru, Buzărnescu o cheamă și era la un turneu la Luxemburg. Luxemburg, când zici Luxemburg, lume bună, lume bună. Și ea, săraca, ajunsese într-un tur bun, putea să ajungă în semifinală și a avut un meci cu o nemțoaică. A bătut-o nemțoaică a Lisitski sau cam așa ceva o cheamă, cu 7-6-7-6. Vă dați seama, dacă știți puțin tenis, v-ați uitat, că e greu să câștigi 7-6, poate să câștige oricare dintre ele. Și câteva minci au fost evident în afara terenului. Vedeam și noi de acasă. Și arbitru a zis nu, ea a protestat, săraca, arbitru a rămas nu și a pierdut. Bă, la Luxemburg să vezi chestiile astea, când la lumea bună și așa mâncătorie, n-aveau chestia aia să verifice prin programul acela de TV. Și m-am uitat și eu să văd cine e în staful Federației Internaționale aia care organizează. Și e un nemțălău acolo mare, da. Și mă gândeam, zic eu, de bă, și la nivelul ăsta nu-i frumos când se uită toată lumea la ei, când e Luxemburg, când domnul Neamț e mare șef acolo și când săraca Buzărnescu, 29 de ani, după o lungă perioadă de situație proastă sportivă, ajunge în meciul de astea și o mănâncă ăștia. E ușor să fie tentația influenței. Nu vă păstrați în minte că e corupție doar la noi. A devenit așa o modă. Românii sunt hoți, sunt puturoși, sunt corupți. Știți mai bine ca mine că nu e adevărat. România se descurcă, e în Uniunea Europeană, nu mai e de mult chiar așa mică și proastă și să fim optimiști. Calea pe care a pornit România e o cale bună și decizia a fost la curțile alea mari împărătești, ca întotdeauna în istoria României, la curțile mari împărătești se iau deciziile importante. România e pe o cale bună și fiți optimiști și nu mai înghițiți toate prostiile care ni se bagă pe gât seara la televizor. Urmăriți emisiunea noastră care e mai cinstită și corectă și care, iată, și astăzi reușește prin sprijinul patronului nostru, domnului Sorin Radu, de a aduce oameni importanți. O să vi prezint întâi, este domnișoara Georgiana Pruteanu, pe care ați mai văzut-o acum câteva săptămâni în emisiune, dânsa este directoare de marketing și specialistă în PR la o federație aceea nouă înființată de Hand to Hand Fighting, un fel de îmbrânceală, hai să ne caftim oficial după reguli. E frumos că o domnișoară poate fi directoare de marketing. Îl mai avem pe domnul Cătălin Ioniță. Domnul Cătălin Ioniță e o figură foarte interesantă și mă bucur mult că a acceptat să vină la noi în emisiune. O să vedeți de ce. Este patronul unei firme importante, este sponsor oficial acestei federații. E bine să stăm de vorbă și cu astfel de oameni. Teoretic, când vezi la televizor câte o firmă, câte unul, zici, aoleu, n-ai voie să spui cum îl cheamă. E o prostie. Păi sunt țări, națiuni care sunt făcute numai din patroni și
Toată lumea vorbește despre ei. Una este una când plătește la televizor o publicitate și alta e când stăm de vorbă cu oamenii ăștia. În general, încă la noi în societate, patronii sunt văzuți prost. Sunt niște bandiți, sunt niște oameni care fură, care înșeală, care vor să ne păcălească și să ne ademenească să muncim noi ca proștii pentru ei. Nu este deloc așa și eu, dacă o să am ocazia și Media TV o să mă lase, o să vă prezint patroni de ispravă din România, pe care eu îi admir. A doua categorie după primari, îi cunosc pe mulți primari și sunt, trecând peste faptul că suntem sau nu mulțumiți de activitatea lor, primarii sunt niște tipi deosebiți. Își lasă familie, își lasă interese personale, stau la primărie unde s-au adunat toate bunătățile sau toate necazurile și ei rezistă. A doua categorie care eu admir este cea a patronilor de astăzi în România. Să nu îi întrebați niciodată cum au început activitatea și prin ce au trecut și câte nopți nu dorm, pentru că au credite, pentru că au responsabilitatea de a vă da dumneavoastră banii. Nu îi mai vorbiți de rău pe patroni și o să am ocazia să vă arăt astăzi. Spre bucuria mea o să-l avem pe domnul Cătălin Ioniță și o să-l tragem de limbă și o să-l punem să ne povestească dacă e ușor sau nu să fie patron în România și să mai și dorească să fie sponsor oficial a unei federații nou înființate. Și ca să nu fim singuri aici și să fim un reprezentant oficial al acestei federații, îl avem și pe domnul Filimon Mihăiță, deși oficial dânsul este Filimon Mihai, toată lumea îl cunoaște de Mihăiță. Domnul Filimon Mihăiță este vicepreședintele acestei federații. Iată că România se poate astăzi înființa o nouă federație, un sport foarte interesant și de la copii și de la juniori, la campioane mondiale. Președintele federației l-ați avut în emisiune, este triplu campion al acestui sport, care e nou, plin de peste tot și vă promit o emisiune foarte plăcută, foarte interesantă. Să începem cu domnul Cătălin Ioniță, care este patronul unei, dacă zic fabrică, zic puțin, se cheamă Mopiel. Eu am crezut că Mopiel vine de la Moldova, pielărie, știi? De unde vine denumirea? Ce denumire e asta, domnul Cătălin? Da, întotdeauna v-am spus, în primul rând, bine v-am găsit și mă bucur de asemenea, așa cum ați potențat și dumneavoastră ideea. Faptul că suntem împreună este un lucru mare, faptul că putem vorbi deschis iar e un lucru mare și faptul că putem vorbi despre activitatea noastră și pasiunile noastre iar e un lucru mare. M-ați întrebat de unde vine denumirea de Mopiel. Păi, în câteva cuvinte, în 1994, când am terminat facultatea de profil, deci inginerie textilă și pielărie Iași, am avut o pornire interioară, că vedeți, este caracteristică oamenilor care își iau soarta în mâini. Eu mă pot denumi un om care am încercat să-mi iau soarta în mâini. Terminam facultatea și am spus, fiind o perioadă relativ tulbure, vreau să pornesc pe cont propriu să-mi fac o firmă. Un lucru mirător la ora aceea. Mi-am făcut o firmă în care acționar era și tatăl meu și am pornit cu mult curaj înainte să văd ce se poate întâmpla spre bine. La ora respectivă, primul meu gând era să-mi urmez pasiunea din ceea ce am făcut ca studiu în facultate, respectiv pielăria, să fac învățământ și marochinerie. Dar era destul de greu pentru că investiția era destul de mare și știți foarte bine că în anii aceia acces la capital foarte greu. Așa că am studiat foarte bine resursele și am văzut că avem posibilitatea să susținem o investiție într-o mică moară la țară, unde la țară, în zona Urziceni, tatăl meu a avut posibilitatea să-mi ofere o bucată de pământ și să derulez proiectul. Am înființat o moară de porumb și la care pot să vă spun că o bună perioadă de un an și ceva, doi ani, am fost direct morar. Dar vremurile erau tulburi, nu promiteau o dimensiune la care eu mă așteptam, de pentru care am revenit în dimensiunea pasiunii mele, respectiv pielărie, și am plecat la București, unde m-am angajat într-o firmă pe care mulți probabil cunoașteți, pentru că era un colos al industriei de încălțăminte din Pionier. România. Nu Pionierul, nu. Antilopa S.A. București. Era un colos. Antilopa Oșcât. Altceva decât Pionierul, da. Nu, Pionierul era un jucător mare, erau 3 sau 4 fabrici mai notabile, să spunem. Pionierul care făcea încălțămintea sport, știți că Adidas a lucrat foarte mulți ani producția în România. Și înainte de 89. Da.
Ei, atunci era perioada în care chiar avea comenzi cele mai mari. Acolo, aproape de aia, era Dâmbovița, era Flacăra Roșie, era o zonă în care era concentrată această industrie. Vorbiți deja de 3-4 fabrici cu nume renumite, ca să zic așa, și care lucrau pielărie în București. Da, și care aveau soluția integrată, aveau tăbăcării care tăbăceau pielea, aveau secții în care făceau... Nu mirosea tăbăcăria în mijlocul Bucureștiului? Da, mirosea, dar știți, până la urmă, și Ploieștiul mirosea gaz. Dar aveam o industrie bună petrolieră, nu? Și cred că România avea un viitor. Și eu știu, putem să luăm și altele. Mărășiștiul mirosea oase, da? Dar avea o altă dimensiune de dezvoltare a comunității. Acum nu miroase nimic. O fi mai bine, o fi mai rău. Nu știu. Lăsăm telespectatorii să ia decizii în sensul ăsta. Dar mai în glumă, mai în serios, cam așa a pornit și așa s-a născut povestea Mopiel. De fapt, nu este o poveste, pentru că are adevăr în ea istoria Mopiel. De ce de spun acest lucru? Pentru că deja din 94 până în 2017 sunt ceva anișori și pot să spun că toate piedicele care s-au pus de-a lungul timpului și mai ales în ultimele, perioade în care s-au produs atâtea schimbări la nivelul societății românești, aproape tot ce a însemnat capital real românesc a avut probleme majore. Și are în continuare. De ce spuneți de piedici în România? Ca să fiți dumneavoastră un mare producător, un mare afacerist, vă împiedică și societatea nu vă sprijină, nu vă laudă? Nu se bucură că dumneavoastră faceți producție românească? Cred că ați amintit un lucru destul de important inițial când ați spus că avem o problemă cu mentalitatea la nivel de antreprenor în România. Nu mentalitatea antreprenorului, ci mentalitatea oamenilor care percep antreprenoriatul în România. Și ați spus că oamenii aceștia care încearcă să spargă niște bolovani, așa denumesc eu, piedicile astea le denumesc ca niște bolovani pe care îi cărăm în spate, sunt văzuți ca fiind partea negativă și nu partea pozitivă. Deci nu cei care trag lucrurile înainte, ci cei care ar trage oarecum pe interesele lor. Dar să știți că până când nu dăm un echilibru în zona asta și nu vedem lucrurile ca fiind o construcție pentru care am aspirat cu toții, pentru că am vrut o societate liberă, o societate bazată pe o economie de tip capitalist a liberei inițiative, până când nu admitem că aia a fost direcția pe care ne-am asumat-o și am dorit ca fiecare să fie, la un moment dat, propriul lui stăpân. Pentru că acest lucru este liber la ora asta pentru oricine. Și până când nu admitem că acea acțiune trebuie oarecum respectată, pentru că în contextul în care pornim pe acest drum, avem și noi o etică, o morală. Nu înseamnă că dacă ești patron, ești cel care faci lucrurile de-a inversul. Ești omul care a intrat într-o zonă în care tot ce înseamnă, canalul de bun, de urmat, în care să te bazezi pe tot ce înseamnă aspect legal, aspect de pregătire, aspect de studii de piață și toate mecanismele de control a unui business pentru a-l urca, sunt absolut necesare unui patron. Deci dacă nu vorbim de aceste lucruri și vedem doar ca patronul cel care făcea consignații până anii 90 și nu vedem că a evoluat ceva în zona asta, noi nu o să purtăm niciodată o stimă pentru ceea ce face. Dar dacă noi nu o să vedem și o componentă socială într-o afacere, că omul ăla, dar nu vreau să mă înțelegeți că neapărat vizez persoana mea, vreau să vizez o categorie de oameni care o purcesc pe drumul ăsta. Dacă noi nu vedem că acei oameni încearcă să facă și componenta socială, pentru că prin oameni să facă aceste afaceri, deci prin oameni, deci oamenii aceia participă direct la această activitate unei afaceri, din care ei sunt retribuiți. Văzusem la un moment dat, apropo, tot de această sintagmă pe care dumneavoastră ați prezentat-o puțin mai devreme și a spus, dom'le, așa sunt văzuți patronii la noi și trebuie să schimbăm această mentalitate, citisem un articol și am văzut că în Elveția angajați se roagă duminica la biserică, la liturghie, pentru binele patronului. De ce? Pentru că prezintă o foarte mare conotație de încredere când
legătura este nu numai materială, e și spirituală între oameni. Eu nu sunt la firma aia doar că mă duc și muncesc ca un robot să-mi iau un salariu. Unde a spus că e povestea asta în Elveția. Da. Știți că bancul ăla era cum se poate face comunism în Elveția? Ce se poate face? Dar ar fi păcat. Ei n-au trecut pe perioada lungă de aproape 60 de ani pe care noi am trăit în comunism. În comunism noi ne făceam că lucrăm, ei se făceau că ne plătesc și toată lumea avea de muncă. Schimbarea asta de mentalitate se face greu de tot. Este foarte adevărat ce spuneți, schimbarea de mentalitate se face greu, dar important este să avem un început. Deci eu consider cel mai important lucru ca la un moment dat să existe un punct critic de la care ne asumăm că dacă nu ne e bine, trebuie să facem ceva să ne fie bine. Doar să sunteți patronul astăzi de acestei... Nu știu, luați-mă și ca director, om, și administrator, da, da. Luați-mă ca fiind... Sunteți propriul dumneavoastră angajat, da? Când negociați salariul, cum îl faceți? Nu, salariul nu se negociază pentru că, întâmplător, noi marjăm mai mult pe criteriul de performanță să putem să avem dividende dintr-o activitate de profit. Noi cam acolo tragem, nu neapărat în zona în care să... Pentru că nu e motivație eu ca generator de business să-mi fac salariu. Pentru mine motivația este să ridic la o cotă foarte înaltă activitatea mea ca de acolo să existe... o dezvoltare, da, și pe vertical la, și pe orizontală. Ieșiți la pensie patron fiind, nu vă dă statul niciun fel de pensie. Dar credeți că motivația unui patron este să ajungă să mănânce pensie? Măcar, da, eu zic că da, că să trăiască cel mai bine măcar nu, de când este la pensie. Eu cred că cel mai onest și cel mai altruist mod ar fi să spui că ai făcut o activitate, te-ai implicat, te-ai implicat peste nivelul unui angajat. Pentru că să știți totuși, cum am spus, ca și primarii care stau în primării lor să studieze foarte bine lucrurile pe care le-au de făcut și să aibă temele întotdeauna bine făcute și comunitatea să-l aprecieze ca atare. Cam așa stă și patronul până firma lui, cel care vrea să construiască și care să bazează pe economia reală. Eu de asta vorbesc, eu nu vorbesc de alt gen de antreprenori. Există patron care muncește foarte mult și își asumă responsabilitatea totală și există patronul în capul nostru, să duce toată ziua până excursii. Acel gen este derivatul, este produsul derivat al trecerii de la o rânduire care avea carențe la o rânduire pe care noi o denumim performant. Deci în lungul drum al transformării s-au întâmplat și acele firme căpușă care au mâncat, să spunem, au apărut oficial cu niște activități, dar care au mâncat niște bani foarte ușor dedicați. De cele mai multe ori de la stat. Contractul cu statul îți dă o anumită relație. Statul nu are bani, dar plătește foarte bine. Vedeți dumneavoastră, aceste lucruri apar la acele posturi de televiziune pe care dumneavoastră nu le-ați amintit, dar ele există, în care oamenii care reprezintă trupa din spate, în general au urmat acel drum. Eu nu am făcut parte din acea categorie, eu sunt parte din cei care au urmat drumul așa cum trebuie să urmeze, cu o anumită etică a omului 24 de ani, care a spus că în față viitorul este cel care îl poate susține prin activitatea lui și prin efortul lui, pentru ca să vedem acea luminiță pe care toți ne-o doream. Eu acea categorie am fost și sunt în continuare, nu am părăsit țara, chiar dacă aveam posibilități de foarte multe ori, pentru un salariu mai bun sau... Am considerat că aceste virtuți sunt definitorii pentru noi și pentru continuitatea a ceea ce înseamnă România. Nu mă sfie să vă spun că am ceva în mine care mă determină să fiu mai aprofundat pe valorile tradiționale românești și țin la țara în care m-am născut. Cred că ar trebui să o facem fiecare. Cred că o facem fiecare, dar nu vorbim așa de frumos ca dumneavoastră, ne-ați convins. Cu ce se ocupă firma asta dumneavoastră? Ce face? Biscuiți? Suc? Vin? Mâncăm biscuiți la pauză. Deci, ideea este în felul următor. Noi am plecat, într-adevăr, direcționați pentru că aveam specialitatea aceasta în care eram pregătiți să facem tot ce era produs din pielărie. Mă refer și la... încălțăminte și la marochinerie ușoară și la marochinerie grea și haine din piele, dar am plecat pe ideea de a face performanță în producția din încălțăminte. Deci Mopiel, la ora asta, cu toate că a plecat pe drumul acela pe care noi mulți îl știam al lonului, adică eram doar forță de muncă pentru comenzile care veneau de afară,
Și știți că o bună perioadă de timp industria textilă și a pielăriei din România a funcționat pe acele criterii, încă funcționează. Foarte bine pentru toată lumea. Dar la un moment dat lovitura foarte puternică încălțăminte a fost dată până în anii 2004-2005, când știți bine că tot ce era producție în România de încălțăminte era dedicată Italiei. Italia era vectorul numărul 1 care conducea piața de încălțăminte. Și ei derulau comenzile. Dar italienii, vedeți, au avut principiul prin care câștigul trebuie să fie întotdeauna pe primul plan și nu tradiția istoriei, coerența în ceea ce facem, și au fugit imediat în acele paradisuri ale forței de muncă. Și vorbim de Asia, de la India și până la, eu știu, China, ce vreți să... De cine îi oprea și până atunci să facă chestia asta? Că păi, ei știau bine piața și de muncă și de vândut produse. Nu, vorbim de faptul că la un anumit moment dat... S-a întâmplat ceva în 2004-2007? Nu, s-a întâmplat ceva că știm bine, China a avut porțile deschise pentru a veni spre Europa și Europa spre China. Și atunci acele înțelegeri economice care au fost făcute pentru o dezvoltare pe termen mediu și lung probabil, au permis niște facilități investitorilor și a fost momentul în care au evadat... De asta ați colaborat cu italieni? Da, păi eu am lucrat foarte mult timp cu italieni, din 95 până în 2003, numai... Deci ați deschis fabricuța la Râmnicul Sărat, da, la Adăcata aia, sau cum se cheamă? Fabricuța a fost deschisă în 2001. Așa târziu? Și de 94 până în 2000 ce ați făcut? Am spus... Murărit? Da. Deci aia a fost activitatea pe care am dus-o, dar eu ca persoană am lucrat în fabrici de încălțăminte în București. Prima oară am început în Antilopa și după aceea am lucrat pentru firme italiene. Deci am fost director... erați patron de moară la Urziceni, da, lucrați, da, în fabrică de București de încălțăminte, da, și vrea să deschideți o fabrică, exact, la Râmnicu Sărat. Exact. Deci nu punctam în Râmnic. Cine vă învăța? Cine vă învăța? Cine vă dădea gărgăunii ăștia așa? Gărgăunii vin dintr-o construcție pe care mi-o dă cine mi-o dă. Este felul meu de a fi. Sunt un om nu neapărat agitat, dar un om provocat de a face ceva mai bun. Aveți familie, aveți casă, da, aveți servici. Ce vă mai trebuia, domnul Cătălin? Știți, nu știu dacă puteți întotdeauna să identificați neliniștea unui om care, și nu vorbesc de mine aici, vorbim de categorii de oameni, care au această pornire de a face mai mult nu pentru ei. Pentru că și primar nu face pentru el, face pentru comunitate. Deci dacă noi nu o să admitem la un moment dat că sunt oameni care vor și ca cei din jur să se construiască pe o dimensiune a bunului simț, a unei bunăstări, noi nu vom putea niciodată să ne dezvoltăm. Sunteți mai conștient ca mine că nu vă crede nimeni în momentul ăsta. Nu este nicio problemă, nu mă crede în momentul ăsta, dar poate vreodată mă va crede cineva care mă va asculta cu puțină luare aminte. Pentru că eu cred în oamenii care trec de aspectul legăturii pure și doar în acest sens cu partea materială. Eu cred că oamenii au și o dimensiune a sufletului și în care își găsesc liniștea atunci când se împacă cu provocările pe care le au. Când ați luat primul credit prima dată? În 2005, cred. Mare? Nu era foarte mare. Era la ora aia în dimensiunea echivalentă, să spunem, a 30.000 de euro, cred. Puțin. În zona asta, da. Puțin, aproape un apartament. Atât puteam să ducem noi cu activitatea noastră, pentru că să știți că întotdeauna când am făcut pașii ăștia, i-am făcut gândind dacă putem să ducem în spate. Așa este foarte ușor să gândești, de mâine am 10 milioane și mă apuc și cheltui. Dacă nu ai fundamentată foarte bine gândirea ceea ce înseamnă piață, posibilitățile tale, sustenabilitatea în tot ceea ce faci, este mai bine să faci doi pași la antrenament decât să te apuci să te bagi în competiții de profesionalism. Astăzi cu ce vă ocupați? Ce face astăzi Mopiel? Mopiel a ajuns la nivelul la care își caută zona de notorietate la nivel național. Deci suntem o marcă care își face singură colecțiile. Suntem o marcă care am fost ani la rând la
târgurile de profil din Milano. Dar ce face? Papuși de plastic cu puf de ăla pe deasupra? Ceva? Nu ne pufuim, dar sigur respectăm exact liniile și tendințele la nivel, să spunem, nu neapărat clasic, dar combinat cu partea modernă a lucrurilor. Nu suntem futuriști, e adevărat, nu suntem în zona de creații tip atelier, nu facem unicate, nu facem lux, dar facem pantofi pe care îi purtăm cu toți. Deci avem zi cu zi... de sport, de stradă, de da. Bal? Deci urmăm zona casual, deci zona de zi cu zi stradă, zona de semi-elegant și business, deci ceea ce purtăm când mergem la un eveniment, dar nu vrem să fim unici, da? Vrem doar să avem o pereche de pantofi. Mai folosiți pielea când confecționați pantofi de piele? Sau? E o mare provocare ce îmi spuneți dumneavoastră. Păi învățați-ne și pe noi că la ora actuală plasticul e mult mai frumos și mai deștept decât pielea. De ce ar trebui să mai faci piele în continuare? Păi haideți să vă explic un lucru. Provocarea mare a încălțămintei din România a fost că a vrut calitate până s-a dus în zona în care n-au mai existat fabrici de încălțăminte în România. Asta a fost provocarea. Deci, a fost un moment când în România au dispărut fabricile de încălțăminte? Păi, probabil că știți că tot ce era nume mari și pornind de la Clujana... Waterloo, la... l-am văzut că există și acum, a fost... Nu, în alte dimensiuni, mă scuzați. Deci, dacă noi vorbim de la faptul că erau entități sau fabrici de încălțăminte care produceau 10.000 de perechi pe zi... Guban ăla, uriaș! Guban este doar un nume care a fost preluat de un grup de investitori și încearcă o revenire în piață o dimensiune foarte redusă. Deci, noi nu mai vorbim, asta vreau să vă reamintesc, România avea entități care producea 10.000 de perechi, 20.000 de perechi pe zi și a ajuns la entități care produc în medie 300-400 de perechi pe zi. Pentru că mai sunt niște entități care produc 2-3.000 de perechi pe zi, dar marea majoritate au rămas la 100-150. Deci, nu vorbim de o dimensiune de producție de încălțăminte în România mare. România este acoperită într-o pondere foarte mare de importuri. Vorbim de importurile care... Păi și nu ne-am dorit asta? Am trăit și noi în comunism. Vreau și eu să-mi iau o pereche de pantofi de aia italiene. Azi cântau aia, își coteau așa freza, cămașa, pureaua și, cum zicea ăla, pantofi de prima casetă. El, știți, nu? Când cântă italianul, ce vrea el să-și dore? Să-și cumpere pantofi din prima casetă care apare. Ne-am dorit și asta, e adevărat. Foarte mulți dintre noi ne-am dorit. Nu mă certați pe mine că dacă mă duc la magazin vreau să cumpăr italienești. Pentru că, domnuliță, vreau să vă spun personal o chestie. Cu dumneata și îți mulțumesc că vorbești foarte bine și foarte personal în chestiunea asta. Eu dacă mă duc la un magazin de încălțăminte, când mi-am băgat piciorul într-o pereche de pantofi... La propriu, nu la La propriu, într-o pereche de pantofi din Italia, dom'le, mă simt ca acasă. Mă simt bine într-o pereche de pantofi din Italia. N-am văzut cum arată mă piel până acum, o să caut, dar faptul că italianul ăla știe că eu mă simt bine în perechea lui, ce să-i faci? Ce concurență pot să mai am, nu? Da, eu... Poate România să zică de mâine nu mai importăm din Italia ca să cumpărăm de la dumneata da, de la mă piel? Are resurse și România are foarte mari resurse să reînvie multe industrii. E o provocare pe care o arunc tuturor celor care au gradul de responsabilitate în a lua aceste decizii. România are posibilitatea să revină prin know-how-ul pe care îl are în foarte domenii de activitate la un nivel ridicat. În plus, are și posibilități materiale. Dar asta e un alt subiect. Să ne întoarcem la piele. Că nu vreau să scăpați de chestia. Mai faceți dumneavoastră pantofi de piele? Când spuneți că sunt de piele, deci, mai folosiți pielea? Eu sunt nu a clientului. Deci sunt în continuare un ultim mohican, zic eu, și cei care mai suntem încă activi în zona asta, care facem încălțăminte, deci producători de încălțăminte din România lucrează numai cu piele. Deci nu cu piele, numai cu astăzi piele. În România? Da, astăzi în România. Acea încălțăminte pe care dumneavoastră o vedeți și o spuneți că este plină de sintetice, nu este de origine românească. Spre un paradox, să vi-l spun, România nu mai are capacități de tăbăcire. Deci România folosește pielea care provine din importuri. Aici e problema pe care dumneavoastră puteți să-mi aruncați. Să știți că nu ne-am vândut criteriului de a face produs ieftin și prost. România s-a ridicat foarte mult în zona în care aveam carențe cu
tendința, deci încălțăminte aflată în tendință, cu forma de calapod, și aici atingem punctul ăla pe care dumneavoastră l-a spus, domnule, cât de comod e încălțăminte pe care o faci dumneata. Eu vă spun că la ora asta, România a lucrat în zona aia foarte mult și a perfectat aceste lucruri, folosește materiale de calitate, folosește tehnologii noi de prelucrare și de obținerea produsului final, are dotări, utilaje, pentru că s-au permis totuși aceste forme de a avea acces la finanțare. Multe dintre entitățile mici și medii poate accesa și fonduri europene și au reușit să-și facă o dotare de ultimă oră. Deci vă spun cu foarte mare încredere că acolo unde vedeți produs românesc, s-ar putea să fie de piele. Și eu vă spun de două ori să aveți încredere în ea. S-ar putea să fie de calitate și s-ar putea să fie de piele. Nu s-ar. Este. De asta vorbiți și de concurență, dumneavoastră? Nicio problemă. Mă bucur că am concurență. Mă obligă concurența să fiu mai bun. Ce credit aveți astăzi, domnul Cătălin? Vreți să vă spun la zona în care este finanțată câtul de producție? Puteți să ne spuneți. Spun, suntem undeva la 500.000 un capital creat din creditare. 500.000 de euro. Păi și dormiți liniștiți noapte? Trebuie să-i dați înapoi banii? Dar ne-a spus cineva că trebuie doar să dormim. Dar trebuie să te mai dormiți. Mai facem și pauze. Da, e adevărat. Ați vizat bine zona asta. Nu este ușor pentru că pentru mine primele perioade în care am simțit la un moment dat că analizele mele financiare și respectiv un buget de venituri și cheltuieli pe care îl făceam și vedeam că nu se putea respecta datorită diferitelor fluctuații din piață, îmi dădeau foarte multe ore nedormite și îmi dădeau foarte multe neliniști în familie. De ce? Pentru că noi suntem implicați și eu și soția mea suntem bordul firmei. Adică avem lucruri care le ducem în spate. Dânsa stăpânește problemele economice, contabil șef? Nu. Partea de economie ne-am făcut-o ulterior când am văzut că de foarte multe ori aveam piedici pentru că lucrurile nu funcționau bine. Respectiv am fost forțați soția mea să urmeze studii economice a doua facultate, iar eu științe juridice a doua facultate. Tocmai ca să ne completăm acele lucruri pe care vedeam că prin specialiști nu aveam acces. Ați respectat indicația veche a evreului, a bătrân, când i-a zis: bă, băiatule, vrei să faci ceva în orașul ăsta? Interesează-te. Care e cel mai bun avocat? Care e cel mai bun contabil? Ia-i la tine și după aia te apuci de treabă. Pentru că știu din experiența mea mică față de dumneavoastră și vă respect. Vorbiți atât de bine și atât de frumos și ne deschideți mintea. Orice firmă cât ar fi de mică, dacă patronul se ocupă de problemele economice, contabilul șef îl falimentează. Contabilul șef face 2 cu 2 cu 5 cu 4 ca să fie lui mai ușor și îl falimentează. Pentru că dacă contabilul șef e deștept, face el firma, nu lucrează la patron. Relația asta patron, cine ține hâtiuțele? Eu vă întreb dacă greșesc sau dacă este sau nu important. Eu vă spun ceea ce am simțit eu. Dumneavoastră ați văzut ceea ce ați simțit în momentul în care ați făcut lucrurile astea, pentru că am înțeles că ați călcat pe aceste urme. Tot românul a vrut să fie patron imediat pe 90. Da, sau tot românul a vrut să încerce să vadă cum este pe cont propriu. Mulți au văzut că este efortul foarte mare și au renunțat și au spus că e mai ușor să te duci acolo unde muncești 8 ore și după care te întorci acasă și îți vezi viața personală. Pot să vă spun un lucru, mă întorc la întrebarea pe care ați spus-o dumneavoastră. Evreu, într-adevăr, a spus că are nevoie de cel mai bun avocat, are nevoie de cel mai bun economist. Noi nu ne-am putut permite acest lucru, ne-am putut permite prima oară un economist, ne-am putut permite un jurist, dar într-adevăr am văzut, deci un jurist, nu un avocat, am văzut că nu, lucrurile nu funcționează pe dimensiunea, așa cum spuneați dumneavoastră, provocării acelei interioare, că fiecare om, domnule, trebuie să aibă acest stimulent. Vreau să arăt că sunt cel mai bun șofer, vreau să sunt cel mai bun agricultor, nu avem motivație. Și când ajungem la ei, vedem că există niște probleme legate de faptul că economistul nu se mai duce la nicio pregătire. El trebuie să cunoască legislația. Nu se mai duce avocatul să citească ultimele amendamente la o lege și când ajungi să fii, să te aperi pentru ceva care de multe ori ești acuzat pe nedrept. Vezi că omul tot de încredere habar n-are. Sau chiar din indolență
Te pierde. Te lasă. Fuge de problemă. Și atunci toate vin în spatele celui care a generat acțiunea. Da? Întrebarea este, cât poți să duci în spate? Ei, odată. Ne antrenăm nu pentru, te întreabă nimeni, domnul Cătălin. Ne antrenăm pentru hand-to-hand. Cât duci? Atât. Ce? Dar și acolo, dacă duci prea mult? Da. Ați făcut sport în tinerețe, domnule? Da, păi, vedeți că noi venim din generații apropiate. Nu cred că există om care vine din anii 60-70 să nu fi făcut sport. Eu am întâmplător și provocarea. Unde locuiau părinții mei era sala polivalentă în Focșani. Deci vreau să spun că în sala polivalentă eram... De dimineață până seara acolo. Dacă vrei să mă găsești, unde e Cătălin, vezi că e acolo. E acolo. Ce e acolo? Nu contează. Box, foc, lupte, ce? Nu, eram la sport. Nu eram să văd ce se întâmplă. Eram la sport. Da? Deci timpul liber petreceam foarte mult prin mișcare. Ceea ce poate acum vedeți că se întâmplă din ce în ce mai puțin. Doi, vedeam provocările din sport atunci ca fiind un lucru benefic pentru noi, ca noi să ne implicăm fără să tragă cineva de noi. Acum să întâmplă. Vă ducea organizația de pionieri, vă ducea școala, vă ducea grupa. Credeți-mă că organizații de pionieri nu mă duceau la sport, dar mă evidențiau dacă eram bun și luam vă medalie. Uitați-l, e de-al nostru. Pieptul, da. Care... Și scăteam pieptul în față și șnurlețele s-au creat. Comuniștii ajunsese la organizație socială așa, de te îndemna la muncă fără ca tu să-ți dai seama. Prin laudă de asta în fața careului de pionier, până ajunsese, erau pașivi. Stimulau anumite motivații. Formidabile, da. Și care funcționau. Da. Și care au funcționat. Și vedeți că ne-au adus totuși anumite generații care ținem totuși acum lucrurile în mână. Suntem din zona aia. Și să știți că lucrurile merg prin... Nu pot să vă întreb dacă sunteți nostalgic, că sunteți patron, sunteți un patron... Nostalgic după ce? După comuniști, așa, după pionieri, după... Pot să vă spun și cu sinceritate, vă spun că după anumite lucruri care se petreceau atunci legate de partea de disciplină, sunt nostalgic. În momentul în care văd că nu mai avem valori pentru oamenii în vârstă, în momentul în care văd că nu mai avem valori pentru munca unui om, în momentul în care nu mai acceptăm să fim noi curați cu noi înșine, pentru faptul că răspundem la o anumită provocare, care chiar la un moment dat, voluntariat, se numește. Da, dumneavoastră este un exemplu foarte prost pentru societatea noastră de astăzi. Și eu cred. Dacă toată lumea spune că românul e tâmpit, hoț, prost, vii matar să ne spui că de mic ai pornit și ai făcut o fabrică și funcționează și aveți export. Bănuiesc că faceți export. Da, vă dau voie să aruncați cu ce vreți în mine. Nu e nicio problemă. Că... Și cu flori. Da? Mai ales. Aveți patron, aveți jurist, aveți departament economic, aveți și sindicat, aveți și secretar de partid? Nu suntem la dimensiunea grupului de sindicat. Noi suntem, vedeți, noi ulterior când am văzut că tot ce înseamnă activitatea noastră generează foarte multe provocări, am spart fiecare activitate într-o firmă. Deci am făcut o firmă care gestionează partea de creație, o firmă care gestionează marketing și clienți și o firmă care face producția în sine. Deci, în sumat, noi reprezentăm grupul Mopiel. Sunteți un mic holding. Să-i zicem așa. Avem principiul prin care am reușit să scoatem fiecare celulă și să vedem cum funcționează. Să trăiască de ce face ea singură. Mare da. Lucru. Mare lucru. Da, păi, dacă nu identificam lucrurile astea, toate intrau în aceeași căciulă și nu se vedea unde... M-a întrebat câți pantofi ați mai vândut și atât. Da. Deci, în contextul ăsta, noi am avut o evoluție de personal de-a lungul timpului până la 300 de angajați. Cu două puncte de lucru, am avut unul și la București cu secții de producție și unul la Onești, dar vedeți ceea ce s-a petrecut în piață. Vorbim de acea criză care a pornit la finalul 2008, începând în 2009, nu a mai permis o dezvoltare a activității. Și chiar mai mult a determinat o contracție. Domn director, ca să nu monopolizăm toată discuția de astăzi, da. Numai cu dumneavoastră, că patronul sigur o să spună... Poate deveni prea antreprenori în medgidea. Ți-am adus trei invitați și v-ai vorbit numai cu Cătălin. Vreau să m-ați provocat așa pe o chestiune. Am mai avut un domn care era foarte supărat, fost general și de emisiune foarte frumoasă așa.
la care era foarte român și foarte puternic. Și m-am uitat la cravata lui și am sfârșit, zic, ia să văd cravata, și era italienescă. De ce n-ai cravată din România? Domnul Cătălin, ce pantofi aveți? Aveți pantofi de la Mopiel? Acum? Da, încălțăminte, încălțăminte. Puteți să ne arătați? Da, bineînțeles, cum vreți. Deci, sunteți încălțat de cu Mopiel? Dar e o provocare obligatorie. Vreți să ne arătați? Vreți să ne arătați, da, că e Mopiel, vă rog? Da, păi, cum trebuie să faci? O scoateți și ne arătați? Deci, nu acolo, că nu vă vede, aici. Aici? Dacă, înseamnă că eu, e 1-0 pentru dumneata. Dacă ești încălțat cu Mopiel, mă retrag. Păi l-am prins că n-avea cravata românească. Da, da. Chiar asta doriți dumneavoastră? Da, pentru că e interesant dacă dumneata spui că faci o marfă bună și patronul care face marfă bună are pantofi în Italia? Păi... Ce scrie pe el? Made in Italy, made in China. Nu, uitați dumneavoastră dacă permiteți. Nu, vă cred, doar nu, vă nu, cred. Nu, vă rog, că nu, eu proiect. E o provocare. Te rog frumos. Haide, să pasăm așa. Ce scrie? Eu pot să zic acum că made in China. Nu, aveți ochelari sau? Da. Ce vedeți acolo? Volare? Volare. Volare e din Italia. Vă rog frumos. Ce scrie jos? Bai? Da. Ce? Mopiel. Da, și marca înregistrată. Bravo. Bun. Felicitări. Vă mulțumesc. Georgiana, să-mi spui dacă gestul a fost un gest de PR sau îndrăznesc, că putea să-mi zică, îl prindeam acum. Avea un gest foarte corect, foarte corect. Îndrăzneți? Și îndrăznesc, dar corect odată. Mă dai afară de la emisiune dacă erai șefa mea? În niciun caz. Georgiana Pruteanu, v-am mai spus, conduce departamentul de marketing la Federația nouă înființată de Hand to Hand Fighting. Hand to Hand, vă imaginați ce înseamnă. Îmbrățișare, pumni, cafteală, luptă. Până 1970 o folosea KGB-ul, au scos-o din KGB. Mare îndrăzneală, vă dați seama, rușii nu prea spun ei secretele lor, dar să supără pe secretele altora. Dar mare îndrăzneală să scoți o cafteală de spețna sau cam așa, specialiști de aia de lor, care erau făcuți să se bată cu noi pe stradă, adică nu să se bată între ei, au făcut un sport în chestiunea asta care a prins în toată lumea. Nu mai știu, vreo 60 de... L-am avut invitat pe președintele federației aici în emisiune, federației care a organizat la Constanța în septembrie un campionat mondial de junior. Campionat mondial, o responsabilitate uriașă, vă dați seama, da. Urmau să vină vreo 60 de națiuni, au venit vreo 30, la vreo 300 de... sau 20 ceva de nații au fost prezente, care au federații, care funcționează pe acest sport. Foarte interesant. Dă o libertate fantastică pe ring. Au niște căști, au mânușile, permit degetele afară ca să poți să apuce, dar au și niște papucei foarte interesanți. Acei papucei au fost făcuți în integralitate de domnul Cătălin Ioniță, de fabrica dânsului, de aia a venit astăzi aici și a devenit din momentul ăla sponsor oficial al... Ne vom întoarce în discuțiile cu dânsul, pentru că am vrut doar să vă încălzesc, am vrut să profit de faptul că îi place să vorbească și cel mai bine și mai bine și într-o emisiune și oricând este să vorbești despre tine. Când dai exemple despre altul, poți te cred, poți nu, păi cred, da, când spui despre tine e mare lucru și e bine să vedem că în România astăzi sunt patroni pe umerii lor, pe banii lor, pe succesul lor și e bine să ne iasă din cap că România a devenit o colonie. Când aud pe unii așa că România e o colonie, mă apucă scârba. Îi văd. Clar fac prin declarațiile astea serviciile unor prieteni, unor vecini din jurul nostru și îl întreb, bă, când vorbești urât de România, în mintea mea îți dau două variante. Ori ești prost, ori ești plătit. De-aia am insistat și mulțumesc încă o dată lui Sorin Radu, patronul acestei televiziuni, că mi-a dat posibilitatea să stau de vorbă în fața dumneavoastră cu Cătălin Ioniță, un patron tânăr, pot să zic tânăr? Mulțumesc! De succes, pot să zic de succes? Ce înseamnă succesul pentru un patron în afaceri? Succesul nu numai pentru un patron, pentru oricine înseamnă a-ți proiecta un obiectiv și a-l atinge. Că-i mic, că-i mare? Oricare. Deci vorba lui socrul meu. Dumneata ai făcut fabrica asta ca să te umpli de bani, domnule, ca să câștigi. Ca și cum ar face cineva o chestie ca să piardă, știi? Haide să lasă, mă, pe ăștia de la Coca-Cola, că au venit aici ca să câștige. Exprimare încă de mentalitate de după 60. Dar ai făcut dumneata fabrica să te umpli de bani. Câte mașini ai, domnul Cătălin? În cadrul companiei? Nu, ale dumitale, lasă, nu încerca să mă păcărești. Nu, am o singură mașină care întâmplător... Nu e Dacia, gata, v-am prins. Nu prima a fost Dacia, dar vreau să spun în ce a constat alegerea următoare.
Întâmplător, la momentul în care v-am spus că am deschis fabrica, nu aveam posibilitatea să locuiesc în zona unde eram, unde activam, drept pentru care trebuia să fac naveta 40 de kilometri în fiecare zi, Focșani-Râmnic, pentru că locuiam la părinți atunci. Și întâmplător, programul era foarte... Ce fă de patronarea tale? În loc să-ți cumpere apartament, ți-ai cumpărat fabrică? Vă fac doar amendamentul. Asta e rușine. Aia a fost alegerea, a putea să investesc în viitorul unei activități care putea să promită și eventual o casă ulterior. Dar așa s-a întâmplat. Căsătorit, căsătorit. Soția era încă în București. Iar eu am venit ca un... Deci dumneavoastră locuiai la părinți la Focșani, soția locuia în București, da. Și îți făceai fabrică, da, asta se întâmpla în 2001. Ești un exemplu foarte prost pentru noi românii, domnule. Asta este, luați-o cum vreți, important să ajungem la final acolo unde trebuie. Nu eu, ci toți românii, să ajungem acolo unde trebuie. Ideea este în felul următor, că m-ați provocat pe tema asta, n-am fost niciodată adeptul mașinilor de lux, sau, dar am fost adeptul mașinilor sigure. De ce? Pentru că atunci când am pornit prima oară firma, se lucra foarte mult. Deci eu, spre exemplu, eram persoana care și califica oamenii, lucra și în trei schimburi și plecam pe la 12 noapte din Râmnic, ajungeam la Focșani pe la 1 noapte și la 4 dimineața eram în picioare ca la 5 să fiu din nou la Râmnic. Întâmplarea face că după luni de oboseală am avut un incident rutier, nu am fost eu vinovat, dar conduceam... Totdeauna altul m-a lovit pe mine. Asta e regulă la noi, la români. Nu neapărat, eu pot să și dovedesc lucrul ăsta, dar m-a salvat mașina. Deci dacă nu am... Care era nemțească, bănesc. Nu, care era suedeză. Deci mașina respectivă în zona Tâmboiești... Așa repede ați făcut rost de banii în câțiva ani? Nu, era o mașină la mâna a doua, stați-mi niște. Dar mașina m-a salvat. Deci am ieșit din decor pe două roți și am intrat în vie și am luat vreo 10 șpalieri pe sub mașină, încât eram... Mașina aia m-a salvat, nu vreau să fac reclamă, da, dar mașina aia m-a salvat. Puțină lume uită că o mașină scumpă te salvează de accident în două feluri. Poate să acceleze foarte repede în momentul ăla, pentru că în timpul cât ai frânat mai mergi câțiva metri, ăla merge că el nu știe ce e cu tine, deci când ai frânat te-ai lovit. Mașinile deștepte scumpe au două mari avantaje. Poate să scape repede lângă tine, ăla nu mai știe pe cine să lovească. Și are fiarele alea puse unde trebuie de... M-a răsturat și eu cu o mașină de-asta, cu un sărac cu consilier județean, era lângă mine, mergeam la congres ăsta, mai la București. Dimineața pe autostradă, ce n-a văd, o puf de la mic așa, de așa, am patinat, ia săracul a pus. Și în dreapta... iarnă, zăpadă, eram în dreapta lui, mașină nemțească, am apucat să zic că văzusem, era așa, câțiva metri avea dâmbul ăla de unde ne duceam, în față, prima imagine a mea era un stâlp, zic, la ăla, în ăla ne ducem, am pus mâinile așa și picioarele așa și am zis, mă gândesc și eu, prima mea gagică, mama săraca, să-i spun, iartă-mă, mamă, ce eram vrăjeală că ți-aduce aminte toată chestia. Ne-am dat peste gardul, nu știu câteva ori. Și ne-am trezit cu mașina așa, în tot lateral, două roți aici, două roți aici, eu în față aici, vă dați seama, tot așa eram. M-am pipăit așa un piculeț, în clipa aia am zis, bă, ce înseamnă mașină nemțească? Iar am terminat, deci am crezut că mă duc, era atât de repede și bu, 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 bu. Dom'le, n-avea nimica, era un pic cu tată, un pic cu tată în față, un pic cu tată așa, mașină nemțească. Și atunci am zis, bă, băiete, din momentul ăsta, dacă poți, dacă nu rogi până la Cătălin Ionit să te împrumute cu 2000 de euro, ia-ți mașină nemțească și feriți-vă de accidente și aveți grijă cine conduce mașina, că dacă e și mai bine... E foarte important. Erați singur sau erați cu domnișoara care tocmai urma să o angajați secretară? Ce provocare îmi dați! Nu, singur, pentru că domnișoarele care spuneți dumneavoastră nu muncesc programul pe care eu muncesc, programul pe care îl respect un... A, nu suportă programul patronului? Nu, le cunoașteți? Nu. Cine e secretar? Câți ani are secretarea dumneavoastră acum? Nu am secretară și foarte mult timp am avut secretar. Deci este ciudat, chiar dacă există oarece conotații, foarte mult timp am avut un secretar care și-a dorit poziția respectivă, că era un tip foarte, este de fapt un tip foarte atent la detalii, drept pentru care nu aveam probleme cu agenda, tot timpul era bine pus la punct și nu erau acele pericole pe care spuneți dumneavoastră, că domnule, patronul este tentat prima oară
să beneficiezi de niște avantaje având prezența feminină. Pentru ce și mănâncă el nervii și viața și riscurile? Pentru, pentru ce? Succes! Pentru succes! Domnul Cătălin, eu pensam că vrei să ne minți așa cu plăcere. Așa, no, și, vă nu? Dau voi nu te să... crede nimeni. Nu? Așa cum m-ați verificat la Pantoi, vă dau voi și vă invit în firma mea, chiar stăm de o dată să facem o zi de activitate împreună. Oricui îi doresc asta. Și mai mult că pot să vă spun un lucru, o provocare care s-a făcut în zonă. Am văzut că mai nou, în școala altfel, mulți profesori doresc să aducă echipe de copii, de elevi, să vadă cum se muncește într-o întreprindere. Iar eu sunt totdeauna deschis să vină copilul să vadă ce se întâmplă și este un exemplu pentru motivația lui. Da, vă mulțumesc și mă întorc la discuția cu dumneavoastră. V-am prezentat-o pe Georgiana, care fiind directoare de market și șefă la Fiat, ea să vorbească mai mult ca mine, dar probabil că i-a zis șeful să fie mai potent, să nu zică ceva, să nu scape vreo vorbă așa. Nu mi-am permis să vă întrerup discuția cu domnul Ioriță. Care este fermecător. Este fermecător, într-adevăr. Și noi și mulțumim pe această cine cale. Cine l-a găsit? Cine l-a ademenit? Teoretic, dumneata trebuia să-l... Noi toți. Noi toți, fiind o familie și prieteni, în primul rând, am hotărât și dumneavoastră a fost de acord să împrietenească cu noi. Director de marketing la o federație, ce înseamnă? Îi caută pe dăștia de Aldene Cătălin, așa și unul? Haideți să delimităm așa puțin, dacă se poate, marketing și PR-ul. Practic, marketingul este cel care se ocupă de partea de vânzări, de promovare a unui produs și semnarea contractelor. Prezentăm o ofertă viitorului sponsor, cât să fie benefică și pentru el, cât și pentru noi. Iar PR-ul, practic, vine și se ocupă de imaginea companiei. Păstrez relațiile cu sponsorii, viitoare oferte, prezentăm ce activități avem, cum îi putem implica și pe dumnealor. Să ne închipuim puțin că suntem niște drăgători la curtea regală și atunci vine marketingul care face o vânzare și PR-ul care face, practic, imaginea produsului. După mintea mea, mulți producători ar dori să fie ademeniți de o federație nouă care participă la evenimente internaționale, da. Și sportivii își vor cumpăra materialele lor sau vor purta numele lor și televiziunile transmit. Deci o publicitate uriașă pe care altfel n-ai cum să ți-o faci prin oraș sau pentru o emisiune TV. Da. Da, aveți un anumit angajament, v-a zis președintele federației, faci rău să zice sponsor dacă nu te dau afară? În niciun caz, nu. Noi suntem în primul rând colaboratori și prieteni. Și fiind prieteni și o mică familie, lucrăm foarte bine împreună și nu avem niciun fel de angajamente de genul acesta, să zic, dictatoriale, le-aș numi. Vă obligă nu cineva există. În minister sau într-o... Există o federație a federației, un șef al federației, zică, bă, nu luați de la Coca-Cola, nu luați de la Marlboro. Nu. Nu, n-aveți reguli de genul ăsta. Aici este talentul fiecare federație, iar fiecare poate să-și ademenească. Știu, la un moment dat erau niște certuri uriașe, ceva de genul Coca-Cola nu vrea cu Marlboro pentru că erau pe roșu amândoi. Și spuneau, ai luat la Marlboro, nu mai iei de la Coca-Cola. Noi asta nu aveți chestii de genul ăsta. Întotdeauna vor fi probleme de genul acesta între companii, dar tocmai aici intervenim noi, marketing și PR, eu împreună cu colegii mei, că ne sfătuim întotdeauna, ne cerem ajutorul și încercăm să facem lucrurile să fie bine pentru toată lumea, să evităm astfel de conflicte. În cazul în care două companii care au aceeași culoare, cum spuneați dumneavoastră, doresc să fie neapărat sponsor ai federației sportive, putem separa. Ce oferă federația unui sponsor, unui tip care sprijină activitatea sport? Ce poate să-i ofere în afară de publicitate? Dacă vorbim de Coca-Cola sau vorbim de Pepsi sau firme care vor să facă vânzare, le oferim și posibilitatea de vânzare în cadrul campionatelor. De exemplu, într-un campionat mondial unde vin sute de inși sau mii de inși, să bea numai apă de la nu știu unde, care e un avantaj. Da. Uh-huh. Deci, practic, poți să faci și puțină vânzare în cadrul competițiilor organizate. Dar nu federația. Federația nu se ocupă de vânzare. Nu, federația nu. Nu, federația nu. Se ocupă, practic, sponsorul. Vine frumușel și a făcut locul lui acolo și poate să vândă în cadrul competiției organizate de către federație. Da. Domnul Cheiță, sunteți vicepreședinte la federația asta, nu? Dumneavoastră sunteți, cum să spun, cuiu. În jurul dumneavoastră ne învârtim noi toți și ca emisiune și ca sponsor principal și ca PR, nu? Sunteți angajat, bănuiesc că aveți 3-4 mii de euro pe lună de la federație. Nu sunteți vicepreședinte? Cel puțin angajat. Cel puțin angajat. E o federație ciudată. Mai găsiți una nouă ființată, să zicem. Da, și mai găsiți una ca ea. Și noi ne retragem.
Adică astăzi în România sunteți singura federație în care nu aveți angajamentul și plata pentru angajamentul ăsta. Niciodată. Și m-a lăsat, vă dă voie, să ție. Și nu asta un exemplu prost. De ce să nu? De acord. Eu mă duc să vicepreședinte la federație. Dar noi avem toate locurile noastre de muncă. Lista adică mai vreți fraier ca dumneavoastră? Credeți că mai sunt în România fraier ca dumneavoastră? Mai sunt. Mai sunt. Mai sunt. Avem acum... Acum cât sunteți? Cât sunteți? 11. 11. Care muncesc astăzi în federație? Care muncesc cu banii lui mama și a lui soacra mea și a lui soția, știi? La orice oră. Soția, știi? Soția, îi mulțumesc și nu că te găsesc a doua. Știe că muncești moca acolo și te lasă? Și nu-i geloasă, nu se gândește niciodată că umbli teleleu pe nu știu pe unde? Niciodată. Mare lucru. Nu i-am lăsat ocazia. Mare lucru. Niciodată. Bără. Și copiii sprijinesc la fel. Îl lăsați grijile doar pe sponsor sau veniți și cu participare? Vă plătiți, de exemplu, singur deplasarea, hotelul? Mai puneți bandă în buzunar? Dacă tot nu primiți bani de la federație? Nu, nu. Avem programul făcut și odată cu programul făcut, noi trebuie să ne încadrăm în el. Și sponsorii, dacă corespund programului, corespund, dacă nu, noi îl ducem înainte. Adică strângeți cu sau fără ei, noi mergem înainte. Da. Cu sau fără ei. Mihăiță, n-am plătit atât chiria la sală. Cât trebuie să dau? 2 milioane? Hai să dăm fiecare de 2 milioane și gata, ce atât să mai... Atât. Mare lucru. Bun venit în clubul nostru. Mare lucru. Asta e gândirea. Dar noi avem toți locurile noastre de muncă din care trăim, practic, ne asigurăm. Sunt convins, sunt convins că faceți asta. Și bun, sunteți ăștia 11 inși care nu aveți salariu și puneți la punct federația asta, până la urmă prima adunare generală când vă dă pe toți afară și vine nepotul lui Dragnea cu 3.000 salariu, cu bani de la minister. Ce vă uitați la mine? Că știți că așa se întâmplă. Niciodată. E, nu? De ce? Să lasă cu cafteala. Dacă e hand fighting, le e frică de bătaie. Nu au ce împărți. Nu au ce o să aveți buget, o să afară de responsabilități, nu au ce împărți. Asta și de muncă. Da. Corect. Și mâine la fel. Mare lucru. Chiar nu v-a fost frică de campionatul ăsta mondial că o să vă împiedicați? Niciodată. Că se oprește curentul, că nu o să mai aveți niciodată apă. Niciodată. Că au rămas aia în aeroport. Fiecare, nu. Fiecare își face treaba pe segmentul lui, cum ne facem noi. Și atunci nicio problemă. Cine știa unde sunt? Ăia sunt cu autobuzul pe la Focșani, ăia n-au uitat în vamă pașapoartele, ăla la aeroport n-a venit ăla. No. Știți care a fost ce împărțit? Exact. Am avut acolo soția domnului, soția domnului președinte, s-a ocupat de lucrul ăsta cu punct și virgulă. Și a ieșit exact. N-a ieșit cu rest. Soția domnului președinte care nu e angajată la federație. Niciodată. Dar cine e angajat? Afară voi sunteți angajat. Moral. Aveți un contract. Moral. Dumneata ai un contract cu federația asta dar astăzi? Cum să nu? Federația Patroacă, contract mor, încheiat de, da? Până contract de muncă sau cum îi zice? Lucrul ăsta și zice acolo fără bani. Fără bani. E interesantă chestia. E interesantă. Știți de ce insist și o să mă întorc și la domnul Cătălin? La noi în România chestia asta cu voluntariatul e așa o glumă. Așa. Nu. Voluntariat am făcut de când eram mic. Am făcut și am lucrat cu societăți și cu persoane fizice care dintre ele sunt la nivel mondial, da? Și mă laud, spre exemplu, cu ADRA Internațional, care dacă într-un sfert de oră s-a întâmplat ceva undeva în lumea asta, a apărut într-un sfert de oră cu tot ce trebuie acolo. Are cineva acolo. Are cineva acolo. E acolo, într-un sfert de oră. Cel mai apropiat punct de lucru. Și am făcut, am lucrat în construcții, tot ce ține de necăjiți ai sorții că s-a întâmplat că peste noapte sau s-a întâmplat că așa e omul să îi se întâmple toată viața, în rare se întâmplă toată viața, să rămână în urmă și i-am ajutat într-un fel sau altul, dar voluntariatul ne-a deschis posibilități de colaborare, posibilități de gândire. Nu suntem limitați niciodată la lucrurile astea. Asta în federație o să insistați să aveți voluntari? Ați avut acolo la campionatul mondial voluntari? Totdeauna. Tineri? Da. Elevi, studenți? Cei care vor să se înscrie la sportul ăsta. Ei obligați, ăștia au fel de voluntari, dar ei obligați. Băi, vrei să fii în club? Treci voluntar la campionatul mondial? Vezi că ne-a Mihăiță să fie mâine cu ochii pe tine? Niciodată nu. Deci voluntarul e voluntar. Dacă nu faci din plăcere plătit, niciodată nu ai să faci. Mare lucru. Niciodată. La noi există organizat voluntariatul ăsta? Ar trebui să fie organizat? În sistemul ca la nostru, cercetași da. Ar trebui? În da? Sistemul nostru, dar da. Dar de ce te uiți pe Georgiana? Georgiana pentru știe? Pentru că facem parte din acești. Da?
Și același lucru facem. Strigi la ei, bă, care vrei să fii voluntari, cum îi faci? Te duci la direcția de sport, te duci la școlile sportive? De unde e voluntari pentru activitățile federale? Noi ne prezentăm proiectul și ne prezentăm cui? Calendarul. Cui? Noi prezentăm proiectul. Cui? De unde e voluntari? Că nu e de pe stat. Cluburilor sportive. Cluburilor sportive. Cluburile sportive. Cluburilor sportive. Ne prezentăm proiectele, ne prezentăm ceea ce facem pe anul următor sau în luna respectivă și acolo... Păi și cluburile sportive n-ar avea un fel de obligație să vă ajute? Asta parcă e un fel de voluntariat. Nu este nimeni obligat să ne ajute în nicio fel de formă. Noi facem, noi am creat federația pentru că noi ne... Credem în lucrul ăsta, credem că și România poate să facă sportul ăsta. Nimeni nu este obligat să ne ajute cu absolut nimic. Cluburile sportive nu sunt obligate să ne ajute și nu ne ajută. Noi doar le oferim o șansă să participe la o competiție. Faceți selecție de voluntari sau cine vine acolo, îi dați o șecuță și îl puneți, bă, tu stai aici să nu vină? Nu există niciun fel de selecție, pentru că nu trebuie să fii, nu știu, luptător. Eu nu sunt luptător, n-am făcut sport. Nu, la voluntarii care ajută în activitățile pe bănuiesc că ai nevoie la sala sportului. Oameni pasionați, oameni care vor să se implice și care cred în sport, în ceea ce fac și cred în ideea că voluntariatul te unește. Nu trebuie neapărat să fii motivat de bani, exact cum spuneam cu toții, ca să-ți atingi un vis, un scop. Da, sunt vorbe frumoase. Nu sunt vorbe frumoase, sunt un exemplu viu. Eu am și chiar funcționează. Tu cu ce te-ai ocupat? Dumneata, ca să nu zic așa, să mă certe lumea. Eu cu ce m-am ocupat? Este foarte corectă formularea. Eu, ca să vă port așa într-o ușoară călătorie în timp, undeva în jurul vârstei de 20 de ani am plecat din România în Irlanda, unde am muncit foarte mult și am reușit cu foarte multe muncă și sacrificii și două intervenții chirurgicale să ajung manager la 23 de ani la un restaurant Costea Michelin. Din păcate, în România nu există astfel de restaurante și îmi doresc din tot sufletul să avem și noi cât de curând o steluță. Ce înseamnă stea Michelin la restaurant? La un restaurant. Sunt niște criterii foarte mari, niște condiții... Și tehnice și de și tehnice, meniu și de bucătar meniu, specializat? Da, de bucătar absolut tot. Astea sunt obligatorii, obligatorii. Dar am auzit că mai sunt de condiții turistice, de parcare, de hotel, de deplasare... E un complex. Da, este un clătire, așa, România, este un clătire. Eu știu locuri în România care sunt excepționale și eu cunosc și n-ai nici măcar o stea Michelin. Și eu cunosc locuri în România și am și știu că nici n-are perspectiva de a obține stea Michelin, deși sunt bucătari care au lucrat în restaurante cu câte o stea, două Michelin. Că o să mă întreb și ce înseamnă România, de n-avem nicăieri un stea. Pe lângă faptul că bucătarul vine... O stea Michelin înseamnă că ți-a pus-o pe ușă și când intri acolo e garantată curățenia, mâncarea, prospătura, sunt foarte multe condiții. Deci ăla nu te păcălește, ăla n-are nevoie de protecția consumatorului, să strângă de gât, că amestecă peștele împuțit cu pui vechi congelați și recongelați. Asta înseamnă, ai pus o stea Michelin acolo, calitate garantată, ei vin, e un sistem mondial, ei vin și verifică. România n-are niciun loc unde să știi că există, iar în restul țărilor europene e plin de astfel de calități unde te înscrii cu un an, doi înainte să prinzi o masă într-o seară. E un eveniment când te duci să... bănânci ceva special sau obișnuit la un astfel de loc și Donișoara, eu uite ce frumos, ce erați acolo? Ceilalți? Manager. Ce înseamnă manager? Vindeați bilete la ușă? Cum este la noi probabil administratorul, nu știu ce înseamnă managerul la noi în România, administratorul restaurantului respectiv. La o vârstă destul de micuță. La 23 de ani, dar înțeleg cu foarte înțeleg că erai blond, erai frumos și că aveai mijloace așa față de irlandezele alea care îi de capul lor. Nu, au început să mai îngrijească și irlandezele, nu. Sunt chiar niște fete normale, aș spune eu. Sunt oameni normali, dar au început să îngrijească, deși toți știm că irlandezele erau cumva foarte voluptoase, n-aș spune grăsuțe. 6 luni Hering proaspăt și 6 luni Hering a fumat, băi, dă capul tău de mai contează cum arăți. Pentru că ele nu au fost foarte mult, nu s-au orientat foarte mult către sport, aș spune. Eu am avut așa o viață mai... Păi ce sport să faci acolo în afară de not și canotaj? Sunt. Sunt, oamenii fac sport, da. Oamenii fac sport, au început să facă sport, oamenii au început să îngrijească. Fiindcă am venit noi, româncele, rusoaicele, am venit noi și acum au început să ridicăm puțin ștacheta, ca să zic așa. Da, ce interesant la restaurantele cu stele Michelin este că atunci când îți vin inspectorii Michelin, niciodată nu știi. Ei pur și simplu vin, se așează la masă și trebuie să corespunzi din toate punctele de vedere. Făceam până și asociere culinară. Eu, ca să mențin poziția fiind străin, destul de tânără, 23 de ani într-o țară străină și ca să mențin poziția, că să fiu sinceră, mi-era puțin teamă, am făcut un curs de somelier acolo și am ajuns să fac nivelul 3, WSET 3. Este o școală foarte bună de somelier în lume.
ca să pot să fac asocierile culinare, că trebuia să știi foarte bine ce anume... Somelierul te ajută pe tine la masă? Că eu înțeleg că vinul e alb sau roșu, da. Rece sau la temperatură. Somelierul vine... Nu știți, domnul Cătălin? Mie mi-a plăcut chestia aia. Ce calități trebuie să aibă un vin? Le știți? Cinci. Nu, cinci. Alb, alb, sec, rece, mult și degeaba. Mai ales degeaba. Da? Mai ales degeaba. Trebuie să se mai rezolvă, da? Și compania contează a vinului. Da, somelierul practic vine și te învață sau te sfătuiește, să spunem că te sfătuiește, nu te învață, să consumi vinul corect în funcție cu ceea ce mănânci. Preparatul culinar. Pe tine care ești consumator, dar bănuiesc că învață și pe patron. Ia vin de la, ia vin da, de la, să ai depozit este de la... foarte apropiat cu bucătarul, în primul rând. Lucrează foarte ce bine cu bucătăria, da. La sarmale merge așa, da? Pentru că știm foarte bine că sunt preparate culinare. Pe Irlanda, ce sarmale au aia? Doar ce sarmale găteam eu pentru vecini și prietenii mei. Ei nu fac sarmale. Da, niște fish cake le-aș spune, poate. Sărmăluțe fish cake. În rest, găteam eu sarmale și obișnuia să duc. Cum au fost primele tale 6 luni de Irlanda? Ce ai mâncat? Fish cake, lasă-mă. Nu am mâncat fish cake. Cred că mâncam, m-am adaptat foarte ușor. E la McDonald's foarte... Există McDonald's, da. Erai salvată. Există, eram salvată cu McDonald's și KFC. Tot facem așa. Restaurantul avea specific franțuzesc, unde am lucrat eu. Aha. Deci a fost, am fost oarecum mai, m-am salvat așa în timp. Da, după această... Care-i farme cu bucătărie franțuzești, dar prins în toată lumea? Ăștia sunt, cred că, tăticii. Ei reușesc să îmbine, reușesc foarte frumos să îmbine și să împletească o mulțime de arome în farfurie. Practic vin cu un ușor gust dulce, acrișor în cealaltă extremă a farfuriei. Au o împletire de arome, dar dezvoltă un gust fantastic. Deci nu simți diferența de dulce, acru, sau nu și au secretele de preparare mai cald, mai moale, mai... Totdeauna vor ce, fi secrete ale bucătăriei. Franțuzești, ca și în orice altă ăsta bucătărie. Ăsta care spui că era bucătarul, erau și ei franțuși toți? Nu, sau erau specific? Irlandezi, erau irlandezi. Specific era francez. Specificul francez, erau irlandezi. Pe cum să faci francez într-un irlandez? Că ăștia s-au bătut toată viața. Or, le-a reușit cu succes, tocmai de aia spuneam că le-a reușit cu succes și oamenii au lucrat ca o echipă, ca lucrase o familie. Lucrase în restaurante francezești? Au lucrat în restaurante francezești. Un român i-a organizat. Nu cred că, păi au pus-o după ce totul funcționa acolo, lasă-mă, te dai bine, nu matale, chiar după totul, te dai după bine ce totul funcționa. Nu, vreau să vă spun că la 4 luni după plecarea mea s-a pierdut steaua Michelin, ca să fiu așa cu o adică falsă modestie. Despre ce mai vorbim? Despre ce mai vorbim? Era foarte dedicată și implicată, tocmai de-am și suferit două intervenții chirurgicale. Mare, mare lucru, da. Tot timpul eram prezentă la muncă, îmi plăcea, deja devenise casa mea, era copilul meu, deși nu sunt în postura de a fi părinte. Priveam restaurantul ca și fi parte din mine, mai aveam puțin și mă mutam acolo. L-am dat chiar mă gândeam, băi, la ce mai plătesc chirie? Cât timp ai spălat vase când te-ai dus acolo? N-am spălat vase nici măcar. Nu te-au pus ăștia manageri că te-au văzut nu, frumoasă? Nu, tocmai. Am început prin a fi ospătar la un restaurant în cadrul guvernului și mi-am dat seama că pot mai mult. Vreau să vă spun că nu știam nici măcar să țin o tavă în mână când am început să lucrez acolo ca ospătar, dar în 3 luni de zile, eu sunt foarte ambițioasă și cred că oamenii pot să facă multe în viață dacă sunt ambițioși și știu foarte bine ce-și doresc. În 3 luni de zile am devenit cea mai bună ospătăriță din acel restaurant, în detrimentul francezilor chiar, și mi-am dat seama că pot mai mult, pot să îmi depășesc nivelul de ospătar și vreau să fiu manager. Și am început să fac cursuri de management, cursuri de manager de evenimente, curs de somelier și mi-am stabilit un target. Păi vreau să fiu acolo și hai să vedem pașii ca să ajung acolo. Când am ajuns acolo, într-adevăr, n-a fost ușor. Și datorită vârstei și a faptului că eram româncă. Cine plângea după tine pe aici? Costel? Mama Vasilică? Plângea după mama mine, plânge, mama și sora mea plângeau după aha. mine cu lacrimi de crocodil, chiar aș spune. Am erai avut pe o luptă. Skype-ul, pe Facebook-ul ei toată seara? Nu toată seara, că nu-mi permitea timpul să fiu, pentru că ziua mergeam la școală și seara mergeam la muncă să-mi pot permite studiile și să mă întrețin. Cam o dată pe săptămână se întâmpla să vorbesc cu mama și duminica, atunci era ziua mamei, câte 2 ore în pauza seara de masă. Seara când plângeai 2 ore, când ți-a fost frică, când ți-a fost greu? Greu mi-a fost întotdeauna, fiind departe de casă, tocmai de-aia vacanțele mele le petreceam mai mult acasă, eu sunt brașovean, că le petreceam în Brașov la mama. Frică n-am avut niciodată, întotdeauna mi-a fost frică de Dumnezeu, nu de oameni. Deci frica n-am simțit-o, competiție în schimb am simțit, tocmai de-aia am încercat. Șeful era patron, bărbat? Șeful era, da, un domn încerca care... Încerca să danseze cu tine? Să te cheme până la el pe birou? Nu încerca să danseze cu mine pentru că nu era cazul să încercăm astfel de dansuri.
Cam știu foarte bine să-mi trasez barierele și liniile acolo unde da, era cazul. Da, era la patru așa și vedea una blondă frumoasă pe acolo plăită de el și doi, ia vină un coțin. Cred că asta este o chestiune... Că să discută tema asta acum peste tot. Cred că este o chestiune de mentalitate, pentru că oamenii în momentul, nu știu, de obicei fetele, bănuiesc domnișoarele, în momentul în care nu știi foarte bine să arăți ceea ce îți dorești profesional cu adevărat și nu se trasezi o linie între viața profesională și personală, se... Sau să-ți arăt disponibilitatea și după aia să faci mai nebună, da? Bei cafeaua cu șeful, ajungi undeva, dar eu zic că cel mai important lucru în viața lui meu este uitat în oglindă. Ce vezi în oglindă? În momentul în care te uiți în oglindă și zici, păi, am ajuns unde am ajuns pentru că am băut cafea cu șeful și de aia sunt aici pe o perioadă limitată, atunci avem o problemă. În momentul în care te uiți și spui, am ajuns unde am ajuns, că am făcut, am băut cafeaua singură, ceva, da, și nu sunt aici pe o perioadă limitată, da, sunt pe o perioadă nelimitată, e mult mai bine. Șeful poate să bea cafea mâine cu altcineva. Oricând poate să bea cafea, asta am spus și eu, este o perioadă și limitată. Și poate să bea mai multe cafele pe zi. Mult mai multe cafele pe zi. Da, așa? Tocmai de aceea e foarte important să bei cafeaua singură. Domnul Cătălin, ați făcut politică? Da. Că vorbiți frumos așa. Da. Și fac. Fac politica bunui simț. Promovez tinerii în localitatea mea. A, nu într-un cadru organizat, într-o formațiune politică? Ba da, într-o formațiune politică. Am și candidat în zona unde locuiesc. Am avut un exercițiu în care am avut o echipă de consilieri tineri. Nu era persoană care se depășea. O singură persoană depășea vârsta de 40, dar restul erau până în 25 de ani. Am încercat să-i aduc acolo unde Mihai spunea ceva. Băi, oamenii ăștia... Mihai Mihăiță, să nu lăcă, că vei spune Mihai cineva. Mihai Mihăiță, care s-a întâlnit cu foarte multe probleme, inclusiv cele de a-și educa proprii angajați pe anumite direcții, să ajungă să-și recunoască eforturile și răsplata pentru eforturi. Asta am vrut eu să fac cu tinerii din comuna mea. Au prins foarte frumos ca idei, au prins foarte frumos și ca idee de a se implica. Primarul din comuna aia știa că intrați în politică? Dați-mi voie. Și nu v-a tăiat curentul? Dați-mi voie. Și nu v-a turnat molos în fața înainte? Dați-mi voie. Dați-mi voie. Deci atât mi-a spus. Era de la aceeași formațiune politică? Nu, era de la o altă formațiune politică pentru care Marlboro și Coca-Cola și permit culoarea. Dar și este de acolo, dar vreau să spun că sistemul ăsta pe care dumneavoastră îl percepeți foarte bine a funcționat și la noi, pentru că în ultimele zile am ajuns să mai am doi oameni lângă mine, restul toți speriați și amenințați. Deci dacă am plecat curat și frumos că aia vom face și aia vom putea face, pe exemple concrete, predictibile, adică nu mă duceam cu minciuni și cu păcăleci, cu program de guvernare pentru România care va deveni eu știu, mireasa Europei și își caută făt frumos. Da? Deci eu spuneam doar atât, invitam oameni la muncă. Contracandidatul politic a devenit dușman. Pentru un viitor, grup, pentru un viitor mai frumos pentru ei, curat, cinstit, la ei acasă. Și ca model era exact exercițiul pe care eu l-am făcut la vârsta proaspătă, de a pleca pe picioarele mele, de a face exercițiul de finanțare, de a crede în ideea că acolo muncind și stăruind poate să ajung unde trebuie, ala a fost modelul meu utilizat. M-ați întrebat dacă... Să știți că n-am făcut școală de politică în a învăța să vorbesc, n-am făcut școală de politică în a învăța să mint sau să fac promisiuni din care la un moment dat cineva se poate oricând să arunce cu gunoi în mine că doar ai vorbit. Exercițiul pe care eu l-am făcut și ca politică în orașul Râmnicu-Sărat și pot să spun că am făcut politică în Râmnicu-Sărat pe în Buzău pentru că am avut o poziție. Râmnicu-Sărat ăsta, mă iertați că vă trebuie, mai există? Ce e localitate? Există, ce e? Există, este în continuare... 10.000, 20.000, 12.000 locuitori? Da, exact, suntem la nivelul de 20.000 locuitori pe care îi găsim amprentați la ora asta, pentru că și de acolo au plecat foarte mulți. Dar revenind la problema bază, a fost că toți cei cu care am concurat au zis întotdeauna și au recunoscut acest lucru pentru că puține cuvinte pe care le-am spus, le-am spus în spatele unor lucruri făcute. Nu în spatele unor lucruri clădite pe minciună sau pe... Vreți să mai concurați acolo? Ce ați vrut să fiți? Nu, am vrut să fiu primar. Primar. Luați o cârciumă în mijlocul Râmnicu-Sărat
Plătiți pe băieții acolo în fiecare zi la băutură și o să vă voteze. Nu, să știți că a trecut totuși perioada aia. Există o perioadă tot de manipulare, că de asta vorbim și de asta probabil vrea să vorbiți și în momentul în care aruncați mortul în curtea patronului de firmă. Trăim într-o perioadă în care manipularea este exercițiul numărul 1, în care ne mințim noi pe noi, la ora asta, fără mustrări de conștiință mai târziu, sigur, pentru faptul că ne-ar fi mai bine dacă am respecta alte reguli decât regulile normale. În această perioadă trăim. Eu zic că sacrificăm generații în felul ăsta și... Dar cui îi pasă? Cui îi pasă ce spune asta? Păi dacă eu am considerat și cred că marea majoritate, toți, 100% cei care am pornit în acest lucru de voluntari, vedeți că avem totuși o valoare fundamentală comună. Credem în ceea ce înseamnă sfânt și om, pentru că omul e o sfințenie până la urmă. Credem în virtuți morale. Credem în faptul că putem să ajungem acolo unde ne propunem și credem că nu banul este tot, ne-a creat un fel de construcție psihică. Da? Noi, cu siguranță, din acest gen de oameni care am făcut acest lucru și nu numai de noi, vorbesc în genere, care și-au creat acest sistem de a duce viața înainte, dacă ar călca strâmb, la un moment dat ar avea remușcări. Da. Eu cred că acești oameni, dacă nu-și urmează calea până la capăt, așa cum trebuie, mai devreme sau mai târziu, au remușcări. Dumnezeu, mă întrebați dacă mai sunt astfel de oameni. Vă spun un lucru. Unul, dacă există. Și tot e bine. Și să salvează Sodoma. Sau încercăm. Așa este. Unul, prima oară s-au cerut 50. Și la care s-a spus, unul, dacă există. Și atunci se salvează. Deci este foarte important pentru noi, ca țară, chiar în condițiile în care suntem apăsați din toate direcțiile, de tot felul de lucruri care sunt mai mult sau mai puțin morale, să existe măcar câțiva oameni în fiecare loc, în fiecare localitate, care își doresc ca lucrurile să meargă. Dar eu cred că sunt, domnul Cătălin. România e plină de oameni de care... V-am admirat la început că așa ați pornit. Din punctul ăsta de vedere, sunt foarte optimist. Românii, pe momentul de față, la Londra sunt 5.000 de tineri români care învață studii superioare. Dar la Paris sunt 5.000. Dar avem nevoie de ei în țară să vină. Dar sunt, vreau să spun ce capacități au. Și povestea cineva, copilul unui prieten de-al meu din Port, care studia la Londra, că a terminat acum un an, imagini și nu știu ce, m-a rugat să l-a ajut să facă niște poze, niște decoruri, că face niște imagini așa. Și spunea, domnul Calețân, Londra, când se duc să dea examen la facultate, sunt unii pe acolo din universitate care îl întreabă: Georgiana, vrei să muncești? Zice, nu există român să nu fie luat imediat. Muncește? Vrea să facă bani? Știe încă 2-3 limbi străine? Păi el zice, sunt făită mama lor. Nu există român să nu... În universitate, nu dă ăștia de pe margine să ducă pe... Nu, zice domnul Gheț. Cu capacitate. Toți știu chestiunea asta. Românul inventiv e, s-a întâmplat puțin să fie un pic mai puturos acum, s-a putea să refuze un loc de muncă. Fără îndoială că românii nu sunt, eu tot simt nevoia să întrerup așa, dar ideea este că trebuie să nu uităm de partea noastră umană și anume de suflet, cum spunea și domnul Ioniță la început. E bine să ne facem o carieră pe propriile noastre puteri, să câștigăm bani, dar să nu uităm, toată lumea, mie la început mi s-a părut amuzant de ce râde lumea, de ce mă întreabă lumea și suspicioasă în momentul în care spunem, păi noi suntem voluntari, noi lucrăm de drag în cadrul federației. Nu înțelegeam de ce oamenii mă tot întrebau poate lucrul ăsta. Poate acum a început, în momentul când o să aveți succes, în momentul când activitatea o să fie mult mai mare, nu știu că dacă o să mai puteți. Încercam să le explic și tuturor. Treabă în altă parte și din când în când și pe la federație. Încercam să le spun că este o pasiune a noastră și încercăm să facem ceva pentru astfel, niște oameni buni. Asta și a spus o federație nouă. Oamenii au privit ciudat faptul că noi suntem... Mă gândești cu groază numai câte documente, că nu se face federație, că vrea soacră mea să facă federația de la blocul ei, de făcut... A fost o perioadă, spunea domnul președinte, imediat după 90, când toată lumea făcea orice, inclusiv federații. Numai documentele de înființare... Am înființat în niște vremuri când drumurile erau închise și noi mergeam. Adică n-a fost ușor.
Cred, și ați reușit. Dar aș vrea. Federații care funcționează de martie, se cheamă Hand to Hand, aștia, că eu aș fi dat un nume mai românesc, așa că da, sunt românii noștri diversi care sunt supărați. Dar nu putem, dar noi suntem. Trânteală, îi făceam ceva. Da, e o federație internațională, trebuie... Suntem afiliați la ea. Afiliați niște regulamente. Am primit mulțumirile pentru campionatul mondial care s-a desfășurat la Românul Constanța. Suportă greu chestia asta, chiar când am intrat în Europa și decizia a Europei a fost aia grea de a ne primi și pe noi și pe Bulgaria. Eram la margine, trebuie să recunoaște chestia asta. Românul are o bubă repede, el vrea repede ca la Viena. Noi dacă să ne vorbim acum, vrem ca la Berlin, nu vrem ca la Varna, nu vrem ca la Albania. Asta e bine pentru lume. Și domnul Cătălin, nu, dacă face papuce, unde exportați? Mai multe țări unde am exportat, să știți că la ora asta exportul este foarte limitat pentru România, pentru produse românești, nu știu, lucrurile devin din ce în ce mai precipitate în zona accesului nostru la piața externă. Deci eu am exportat și în Rusia, am exportat și în Israel. Toată lumea fuge de Rusia și mă trebuie să Rusia. Deci erau vremurile când se permiteau, când nu erau probleme legate de restricții. Am exportat și în Statele Unite, am exportat și în Italia, am exportat și în Spania. Pe deci comenzi directe cu pretențiile lor. Deci asta vreau să vă spun, n-am reușit să vă dau mesajul atunci. Deci Mopiel a fost prezent la târgurile cele mai mari europene, dar care au întindere internațională, numai pe Europa. Milano și Düsseldorf sunt două târguri, GDS-ul și Milano, care au potențial pentru tot ce înseamnă mapamont pe această direcție de comerț cu încălțăminte. Acolo vin toate lanțurile de magazine, reprezentanților, buyerilor, vin tot ce înseamnă, să dă trendul, modă, să tot ce vreți dumneavoastră. Și acolo noi am fost prezenți sub steagul României, am fost în fiecare an aproape 7-8 firme pe un stand comun în care încercam să promovăm ce se fabrică în România, în ansamblu, pentru că noi eram, gândiți-vă, noi trebuie să recuperăm acum ceea ce alte țări cu tradiție au făcut în zeci de ani și sute de ani. Credeți-mă, aș putea semăna cu Făt Frumos, cu toate că știu, sigur că nu sunt un Făt Frumos, dar nu pot să fac ce făcea Calul, să iau trei gălezi de jar și să mă umflu. Niciunul nu poate să facă. Dar se poate, la noi în bazme se poate. Da, dar haideți să trecem în viața reală. Noi nu putem să ardem etapele și dacă vorbeați de așteptările pe care le are românul, eu vă spun doar că, în genere, românii au o construcție sănătoasă, numai că adeseori se poate perverti din cauza modelelor negative. Da? Deci dacă vedem că alții ne duc într-o zonă în care credem că dacă televiziunea dumneavoastră ar face numai exemplu celor care se îmbogățesc peste noapte, o să vedeți că aproape toți din Medgidiar spune: cum doamne, dacă aia pot, eu nu toți pot. Toată în seara văd chestia ta. Dacă ar vedea toți vor ca becalii, văd pe becalii toată ziua și ei vor să facă ca becalii. Păi asta vorbim de modele, dar dacă atunci când folosim modele și le spunem: bun, omul ăsta a ajuns aici, dar păi niște etape care au durat, sau corect, sau așa cum trebuie, pe o anumită normalitate. Cel care își dorește asta stă și să gândești: băi, eu pot să fac ce a făcut ăla? Adică dă-i și soluția prin care poți să arzi în timp aceste lucruri. Pentru că dacă doar îi oferi o comparație, fără să-i spui relaționarea dintre, tu nu faci decât să-i muți mintea aiurea. Da, îl lași pe câmpii. Și atunci rezultatul va fi tot pe câmpii. Chiar credeți cu sinceritate că funcționează la noi țara te vrea prost? Cu cât sunt mai slab educați, cu atâta pot fi conduși mai bine? Că nu știu cine ar face chestia mai asta. Puneți-mi deci sau... Mai puneți-mi că vă dați singur răspuns. Chiar credeți că cineva se ocupă de așa da. Ceva? Da. Cineva vrea în România da. Să fim proști? Da. De ce? Nu știu. Proști de-a mulți și, în teorie, cu cât suntem mai ușor de condus, cu atât suntem mai bine. A, da. Este o altă conotație. Ați simțit-o da. Direct? Vreau să zic și. Sunteți convins că... În piept am simțit. Dar nu cred că trebuie să ne cramponăm în aceste lucruri. Eu sunt convins că orice lucru normal va... ajunge acolo unde este. Haideți să vă dau un exemplu din care poate să reiasă că aveți dreptate. S-a întâmplat zilele trecute în presa centrală să citesc o temă interesantă. Nu vorbesc ăștia românește, până ținutul secuiesc. Bun. Și era un ziar central care a făcut o anchetă.
nu se prea mai face la noi, presa s-a muiat rău de tot, vai de capul ei. Presa nu mai găsește sponsori s-a ca dumneavoastră. Și s-au dus la mare licee, din centrul Târgu Secuiescu Covasna acolo, directul de liceu. Tot ce se întâmplă, nu vorbesc în românește? 90% ce stai lor, vorbesc între ei. N-au unde, acasă nu vorbesc decât ungurește, pe stradă când se joacă vorbesc numai ungurește, doar la școală. Ar putea să vorbească românește. Păi și nu sunt cursuri? Directorul școlii, oameni serioși, fotografie. Păi zice, să vă dau un exemplu. Acum, săptămâna asta. Copiii de clasa 3, care învață românești la școală, ca pe o limbă străină învață ea românește, ne-a trecut românești. Greu de tot pe cap chestia asta, dar ei învață ca pe o limbă străină. Deci pe regulile de limbă străină. Trebuie să înțelegem chestia asta și să vedem ce se poate face. Copiii de clasa 3, care astăzi, în liceu, nu mai știu care, Harpat, Batra, Pogu, Mocodă, pe unde acolo, din Târgu Secuiesc, licea directorul, un tip serios, nu au manual de limba română. Întâmplător. Poftim? Întâmplător. Păi eu aș pune, mă, pistol, aș lua toți ea de la Ministerul Educației, le-aș da câte două manuale de clasa 3 numărul 1 sub braț și pe jos, până la Târgu Secuiesc, cineva trebuie să o facă la un moment dat. N-am profesor, zice, n-am profesor de limba română. Nu vin! Când nu vin! În România au și noi plângem că nu vorbește la românește. Dom'le, n-ar putea cineva să zică, domnul Cătălin Ioniță, te duci un an de zile profesorului, măi, uite, îți mai dau trei salarii. Nici nu o facem, nici nu știm, ne lăsăm așa, bă, și plângem că nu vorbesc la românește. Mâine, poimine, vorele în Ungarie. Dumneavoastră nu faceți decât să fundamentați. Știu, să vă dau dreptate, nu-mi place, dar nu cred că cineva se ocupă de chestia asta. Bun, poate o persoană ca dumneavoastră atunci când va conștientiza că faceți parte din cei care au sufletul curat, o să fiți acolo unde trebuie, la momentul care trebuie. Cred că mă înțelegeți. Ați vorbit prea misterios așa. Nu. Am zis. Știți dumneavoastră ceva? Să văd dacă mă ocup cu partea numerologie. Da. Acolo o să vă povestească, v-a luat de cifrele. Aflăm noi cine sunteți, domnul Cătălin Ioniță. Că așa, bun de gură sunteți, om de succes sunteți, vă felicit, e mare lucru. Să porniți în 94 un amărât de puștulică, terminat facultatea la Iași. Vai de capul ei cum se chema facultatea, că nu știa în ce parte să te duci cu ea. Să știți că la ora respectivă... și țesătorie și nu, la știți că la ora aia dădea din prima... Repartiți? Nu. La București? Nu. Din prima crea din băieți, pentru că știți că ponderea atunci era 99% fete, 1% băieți. La facultate de textile. Băi, ai făcut textile la ea, știu. Exact, m-ați identificat. Deci când intram într-un amfiteatru, nu mă regăseam. Da? Deci ideea în sine era că după ce se termina această facultate, băieții din prima ieșeau șef de secții, directori de fabrici. Îi vânau aia la ușă. Da, la 24 de ani deja erau conducători. Dar bine, acum ce să vă spun. România a avut o amprentă destul de solidă ca și componentă social-economică a acestei industrie și are în continuare. Deci nu trebuie să o lăsăm să o trecem în derizoriu, pentru că suntem cu un pas în plus și la nivel de calificare, de know-how, de tot ce vreți dumneavoastră, suntem un loc de luat în seamă în Europa. Și n-ar trebui să o trecem ca fiind derizorie această industrie. Se tot spune ideea asta că produsul intern brut a crescut de 5 ori, de la din 89 până aici. Unii mă întreabă, Gigi, și la ce ne-a ajutat chestia asta? Că vă spun eu că la ora actuală, indiferent cine, poate să cumpere ce vrea de pe piață. Lasă, că ne-a ajutat. Și înainte de 89, când plângeau, se chiuneau, într-adevăr, n-aveam curent, n-aveam 3 grame de unt pe zi, dar aveau. N-a murit nimeni de foame înainte de chiar. Românul știe să se plângă așa și de șeful și de vai situația lui, dar produsul intern brut a crescut de 89 încoace de 5 ori. Și să ne comparăm cu Republica Moldova, care stagnează. Dar dacă te duce Republica Moldova, ăla li se spune, nu vă uitați la români, nu vă uniți cu ei, că sunt niște nenorociți. Moscova va aduce fericire, dar ei au rămas în aceeași mizerie de înainte de 89. În România vin firme mari să funcționeze și să lucreze la noi. Optimismul meu despre viitorul României este de netăgăduit. Și vreau să dau un exemplu. E bine că vi-l purtați și mă bucur să văd că tot ce înseamnă așteptări ale unor oameni care trec totuși de pragul de 50 de ani sunt așteptări pozitive.
Nu neapărat vă identific pe dumneavoastră, pentru că cu siguranță trăiți într-un mediu social al Medgidiei care are așteptări și interacționați cu oameni din toată țara și fiind un om de media aveți altă dimensiune în care comunicați. Să știți că această atitudine ne va face foarte bine tuturor, chiar dacă suntem apăsați, că știți că și la mormântare, după ce îl mormântăm, râdem, glumim, viața și are circuitul ei. Și culmea își are cu direcții spre normalizare. Deci gradul de entropie se așează. Deci tot ce înseamnă dezordine, până la urmă o să se ordoneze. Deci eu sunt convins, așa cum ați dat exemplu și cu țări care au avut, pentru că noi am trecut totuși dintr-o zonă în alta, vedeți, de la social-economic, vorbim de toate, sport, cultură. Nu știu că mă mai prind aici. Putem să vorbim de toate. Mă mai prind aici, pe Mihăiță mai prind aici, dar Râmnicu Sărate totuși departe. Nu știu. Eu sunt mai departe decât dumneavoastră. Da? Să știți că sunt prezent în Constanța. Deci sunt cel mai aproape aici. La târgul alea care se fac un magazin. Deci avem un magazin în Constanța. Deci, cu alte cuvinte, pot să spun că nimic nu e întâmplător. Și faptul că ne-am întâlnit aici, și faptul că suntem cei care încercăm să polarizăm niște lucruri bune pe care le facem și pe care le putem face împreună cu mai mulți. Deci nu vorbim doar de echipa care a determinat primul voluntariat, vorbim și de alții care plac aceste idei. Și care pot și care să ne facem în sprijinul. Da. Domnule, rămâniți-vă și mâine, sunteți sponsor oficial, astăzi, singurul sau printre puținii, legat de Federația Hand-to-Hand Fighting. Le impuneți ceva? Băi, eu vă dau încălțăminte pentru toți puștii ăștia, dar vreau să aveți o echipă la Râmnicu Sărat, dar vreau să scrieți nu știu ce. Nu. Cum se naște colaborarea asta? Vă rog să luați dimensiunea acestei comunicări, exact cea pe care a prezentat-o Georgiana puțin mai devreme. Suntem oameni care încercăm să înțelegem că nimic nu este ușor în a face ceva și că e bine întotdeauna, dacă este să vorbim de așteptări, să le vedem mai târziu și nu din prima. Ne gândim la faptul că performanța se va face probabil puțin mai târziu, pentru că nimic nu apare dintr-o dată. Doi, nu vom avea solicitări materiale, pentru că știm că dacă există posibilitatea, probabil recurgem la varianta pe care o spuneți dumneavoastră, că la un moment dat, domnule, dacă te duci pe o activitate foarte puternică și nu mai poți să o ții pe a ta, o să ai nevoie de ceva din care trăiești, da? Și ăla este principiul. Abia atunci ăla e principiul. Dar eu, ca și susținător al acestei activități, nu am venit vreodată să impun performanță economică, deci cea care se bazeze pe un profit din faptul că eu investesc ceva. Nu! Sufletul meu este acolo. De ce? Pentru că oamenii au același fel de a trăi și același fel de a se dărui. Pentru că eu consider că puterea noastră de a duce mai departe această federație, puterea noastră de a da exemplu copiilor care sunt în aceste cluburi, care vin și practică acest sport, va fi exact dinamizatorul la care putem să ajungem să spunem da, proiectul Federației Hand-to-Hand Fighting România are ceva de spus. Legislația dă să sprijine un sponsor care... Da, legislația permite sponsorizarea, este legată de acel procent din, pe care poți să-l redirecționezi pentru anumite activități, în general legate de susținerea societății civile și în general la... Tot 2% din profit? Care e micuț, dă-ți rușine să-l calculezi. Da, este micuț, dar să știți că inițial putem să spunem că am apelat la varianta în care și noi ca persoane fizice am susținut mișcarea sportivă. Deci ați întrebat la un moment dat și am fost foarte atent, ce faci în momentul în care ai de plătit o chirie la o sală și trebuie o sumă și... Și sponsorul e bolnav. Fiecare... Sau ai plecat la Viena. Da. Sau n-a dormit de 3 zile. Am ajuns la situația în care fiecare am dat din bănuțul nostru sau banii noștri, cum vreți să luați dimensiunea, încât să ducem lucrurile mai departe. Pentru că să știți, calitatea unui sportiv, părerea mea, este aceea de a avea așteptări în baza curajului pe care îl are de a porni la drum. Și atunci, un sportiv care vrea să facă performanță este în situația celui care s-a întâlnit cu o problemă. Aici e bariera. El niciodată nu va rămâne aici. Sportivul... Și important, și ajunge sportivul acolo unde trebuie. Păi dacă nu are cu ce, tasul nu are bani, măsa nu are bani, sponsorul la Viena... Sportivul nu va trebui în România. Asta e una din țintele noastre. Să știe
problemele cu care ne confruntăm noi. Pe el să-l intereseze performanța. Doar pentru ce are eu de făcut acolo. Performanța. Pe el asta îl interesează. Cât ne privește pe noi, noi avem televizorul pe Becali, care vinde și cumpără jucători. Toată lumea vrea în România să numere banii lui Becali, să fie în postura lui Becali când numără bani. Nu în postura lui Becali de întors în pat, așa. Sau e vina noastră? Nu, e vina noastră și pentru că a trecut o perioadă de timp, înclin să cred că și a părinților, a unora dintre noi, eu mă duc spre partea cealaltă, care au învățat copiii către zona asta. Da? Mamă, nu contează dacă știi să citești sau să desenezi, dar important e să ai vilă, piscină, iaht și concedii. Serialul, m-am uitat de când în când, puțin las fierbinți, m-am uitat, toate era scris foarte mișto de cineva cu câțiva ani de zile, mi-a plăcut o secvență mult de tot. Unul din eroii principali și Puștulică, 9 anișori, în casă, casa aia mărâtă de la țară, pe un scaunel, își făcea lecțiile. Și ăsta, ce faci, bă, mă faci de râs? Bă, de satul de mine, lasă dracu cărțile alea, tot cu gândul la școală. Ieși și tu și joacă fotbal, fă-te și tu om. E la noi o este tragedie. La noi așa ceva. Este așa ceva, s-a împământenit și vreau să vă spun încă ceva. Noi ne vom mai vedea, cum ați zis dumneavoastră, să dea Domnul, și cu performanțele din urmă care vor veni. Dar eu bat țara zilnic, în stânga și în dreapta. Întrebați-o pe Georgiana cum își duce viața. Și dumneavoastră bate țara... Atâți au bat acum, te-ai trezit și dumneavoastră mâna în criză, să nu mai bate românii. Eu trebuie să fac drumurile singur la cât le alerg. Suntem în aceeași postură, cred că și eu tot așa sunt mai pe drumuri. Și ne ținem de urât noaptea. De unde vii? De la Timișoara, dar tu unde ești? Păi sunt la Galați și mă duc până la Caraș-Severin. Și ne intersectăm așa și mai vorbim de planuri noaptea. Și vedeți un tânăr care se luptă să trăiască, să-și împartă și jobul, da? Și o chestie de binefacere, pentru că e un bine care îl facem celor ce pot să facă lucrurile, nu ne-a trecut timpul, și copiilor care nu pot, pentru că federația se ocupă și de lucrurile astea alte, pentru centre de copii defavorizate și ne interesează că de acolo, la ora asta, ne recoltăm foarte mare bază materială. Le dați o activitate, le dați o importanță. Le trasăm o linie undeva. Motivație. Noi ne ducem către zona aceea. Băgați într-un mediu excepțional care le lipsește. Da. Dacă ne-am dus la Timbarc și le-am spus, domnilor, vrem să mergem către Petrila, planeta uitată. Ne ducem acolo. Uite, sunt 186 de copii aici. Sunt întreținuți cu 6 lei și 10 bani pe zi, pe cap. Și dacă vedeți în ce condiții, niște oameni extraordinari care luptă pentru fiecare bănuț. Asta facem. Vis-a-vis de și... sponsorii noștri, noi avem, o să participăm în perioada 9-11 noiembrie în Uzbekistan. Vor fi jocurile deschise olimpice ale Asiei, unde vom merge și noi și vom participa. Și acolo sperăm și de fapt sunt convinsă că o să legăm niște relații. Poftim? Da, ca să putem ajuta și sponsorii noștri români. Crama de vinuri la care lucrez eu, domnul Ioniță, să putem să facem niște papucei moi pentru cei din Uzbekistan. Și eu încerc să duc vinul românesc acolo. Eu lucrez la o cramă de vinuri, domeniul Bogdan se numește, suntem dobrogeni din Peștera, mai exact la Megidia, aici lângă Megidia. Și spunem cu mândrie că suntem singura cramă din România care producem struguri biodinamici. Da, știu, nebune, la cu câțiva ani de zile a început. Da. Și e lucrare mare și serioasă. E lucrare foarte mare, foarte serioasă. Mi-e plac oamenii pasionați. Pământul să fie bio, îi trebuie câțiva ani de pregătire. Ani, trebuie ani de pregătire a solului ca să devină bio. Tot vin, ce... Data viitoare o să vă aduc o sticlă de vin. Sau iar m-ați prins pregătită, iar am vinul la mașină. Cum am avut și medalia tura trecută, acum am vinul la mașină. Georgiana, dacă scoteai tu un pantof acum și arătai că e tot de la mobil... Din păcate nu pot. La matale mă aștept, că de vicepreședinte, nu? Noi asta încercăm să facem acum, pe lângă tot proiectul cu federația, încercăm să sprijinim și sponsorii, să ajutăm puțin și România să câștige un nume și în afară să fim apreciați, pentru că vinurile noastre românești sunt foarte bune, produsele sunt foarte bune românești. Totul a pornit dintr-o pasiune și cu crama domeniul Bogdan, cu domeniul Bogdan la fel. El a avut o pasiune foarte mare pentru vin și s-a gândit să o facă un vin natural, un vin sănătos, să zic, sănătos. Știți că din atragerea fondurilor europene... Puțină lume discută chestiunea asta. Agricultura a luat aproape tot, iar pe domeniul viei și vinului, 100%. Deci, atragerea de fonduri europene, posibilitatea de a lua banii, ăștia de tot s-au ocupat de... Vă referiți la reconversii? Tot!
și cultură de vie și în industria de fabricație. Tot. Și peste câțiva ani de zile o să intre într-o luptă cu italienii, cu spaniolii, care le-au învechit pe astea. De asta vă spun că România are câteva direcții. Da, ea e un exemplu aici, da. Dom'le, dar 100% vă dați seama. Dar înseamnă muncă. Noi ne-am învățat. Uitați-vă pe dealul, stânga-dreapta, pe unde mergi, că mergi spun sărătut. E plin de vie. Domnul meu, eu ne bine. Dar foarte bine, trebuie să ne mândrim cu asta. Da, dar toată lumea vrea să culeagă. Da, și da, să termine, și să bea. Și zile de munci, și te uiți pe cer, și aștepți din pământ, și vezi ce-ți mai oferă. Și nu-i tot aia. Toată lumea vrea să bage combina, dar fără să investească, fără să... Nu merge. Adică că toată lumea e chestiune. Uite, noi ne ducem frumos la un sponsor. Indiferent care este. Spre exemplu, iau Timbarcu, domnul Ioniță este aici, e parte din regulă. Facem abstracție, da. Te duci la... și îți spui, domnule, uite, vreau să fac un campionat, vreau să fac. Și când te vede că ai făcut și îi duci dovada. Și o vede și o prezintă comisiei care ți aprobă fondul ăla, mare sau mic. Când te-ai dus la el, omul zice, da, domnule, uite, chiar că îmi place lucrul ăsta. Niște oameni care fac. Adică dacă iei să zici să duci în magazinul tău, e cu totul altceva. A doua oară nu mai iei. Dar când te-ai dus și i-ai prezentat filmul, i-ai prezentat poza, i-ai prezentat planul, i-ai prezentat, îi găsești ușor pe sponsori. Dumneavoastră spuneți acum vorbe frumoase ca să-i ademeniți pe sponsori. Nu scoateți din cap momentul ăla groaznic, jalnic, când te duci, Dita e vicepreședintele federației, Dita e director de marketing, domnul sponsor, dați-ne bre și numă puțin acolo, că uite, le dăm la băieții. Este un moment așa de dacă vă amintiți exact cum discutam noi în emisiunea trecută, nu rugăm, nu ne milogim, nu rugăm pe nimeni, în niciun fel nu cerșim și să ne ajute. Tocmai de aceea ne implicăm noi personal. Domnul care s-a venit ieri 10 sponsori, i-a refuzat, i-a zis, bă, du-te de aici, când te mă rugam de tine, n-ai venit să mă ajuți, aia aș vrea să... Avem doi. Da? Avem doi. Nu vreau mă de la tine, eu nu, vreau tot de la mobil. Nu, dacă nu respectă regula bunului simț, nu-l dorim. Foarte frumos, categoric, da. Bravo. Deci nu va foarte fi bine în alianța asta. Foarte bine. Aici va munci cineva. Pentru că uneori, nu atât dumneata că ești Mihăiță și poți să fii băiat cum se cade, îți impune faptul că ești vicepreședinte de federație. Și asta. Nu poți să te pui într-o și postură. Asta. Eu da. Ca eu. Vin de acasă. Da. Vin de acasă cu o ținut. Care o mai adaugă și pe aceasta și tot așa. Că după ce pleci dumneata, zice, a venit unul de la vicepreședinte de la federație, mi-am dat ceva acolo, eu mor, mă împușc. Nu. Până nu ne creăm relații, legături și până când nu ne împrietenim, nu e nimeni motivat să facă lucrul ăsta. Sunteți conștient că în momentul ăsta România nu prea știe de federație. Ziceți dumneavoastră. Dar dacă vă uitați la unde? Cifrele de la... Da, la noi la emisiune am văzut mii de oameni care s-au uitat. Să nu uităm că suntem și noi nou veniți în România, ca să zic așa. Nu? Să facă lucruri mari, noi facem lucruri mici și vor deveni mari. O să vă dea președintele. Spre surprinderea tuturor, tot încerc scuze că vă tot întrerup. Deși suntem atât de micuți, să spunem, relativ și noi în România, am primit titlul de onoare de la Federația Mondială, având cea mai mare activitate pe anul acesta în federațiile hand-to-hand. Da. Deci noi suntem mândri. Da, mare lucru. Da. Suntem mici și mândri. Sau mari și mândri. Bravo. Pentru un campionat mondial se bat țări cu tradiție foarte mare. Păi asta l-am întrebat pe președinte, domnul Bogdan. Nu, nu s-a supărat nimeni că ați făcut campionatul aici? Nu înțelegea prima dată. Sigur s-au supărat. S-au supărat. Ce ne dă la România? Am deranjat, clar. Am deranjat. Dumnezeu să deranjeze. Deci asta e dovada că se poate, nu? Am primit... Și la anul avem primit iar, numai să ne hotărâm când. Da? Unul, va fi și un Grand Prix, nu nicio problemă. Da, încercăm să ridicăm. Avem planificate mai multe evenimente foarte mari și foarte importante. Domnul Cosma, că vrea să facă la vară o chestie. Avem să deja trei evenimente planificate de genul acela. Le ținem să fie elementul surpriză. Vă vom anunța înainte să le facem. Și acum avem dovada că se poate, primind titlul de onoare. Știți, am observat și la sporturile astea tradițional asiatice, să zic, nu? Mai sunt jiu-jitsu, karate, sunt și federații? Bineînțeles că sunt nu și federații. Nu sunt așa de gură live ca dumneavoastră. Noi suntem pasionați, să zicem așa, și vorbăresc de suntem fire. Suntem la început și vrem să facem. Și poate întotdeauna vom face. Indiferent că nu vom... Știi de ce sunt așa mai tăcuți așa?
Pentru că la ei merge sistemul. De funcționează. Mult, de mult. Ei se concentrează buget, doar pe activitate, da. Pentru că dacă mai au grijile. Cine face? Merge dia, organizează la anul, pe ce dată? 28 mai. Gata, 28 mai. Se duce cu... Eu aș spune un singur lucru. Un sistem. La noi trebuie să... Pe lângă faptul că la ei sistemul funcționează, spunem că noi suntem și mai prietenoși, mai ca în familie, de aia suntem atât când de vorbăreți. Când au văzut mare, le-am creat și condiții. România e frumoasă. Când le-am arătat mare și au văzut-o, de prima dată au plecat, s-au dus, nu? Și ne-au dat, am rămas uimit de echipa Uzbekistanului, care ne-a dat o lecție de patriotism, când nu vă imaginați, ei nu știu, au fugit acasă. Și Uzbekistanul, a doua zi, s-au dus în mare, în larg, s-au suit pe patru rânduri, și cu steagul în vârf și ne-au cântat în onoare nouă și au venit pe mal și ne-au dansat dansurile lor în, aici, în la Constanța, respect, la Constanța, în fața hotelului Victoria. Ne-au dat respect pentru ceea ce le-am oferit. Nu s-au așteptat la așa ceva. Deci, haideți să ne gândim că putem. Da, mai cu sportul, da. Reușește să unească. Am crescut cu mentalitatea, sportul este cel mai bun mesager. Și ce zicea pe vremea veche, al păcii, pentru junior, cel puțin este, da, extraordinar. Da. Îl scoți de acasă, duci în lume pe o chestie care știe să facă. Pentru un copil, exact, este extraordinar. Și va crea oameni de viitor, oameni de nădejde, care au principii, reguli și cu care nu-i permis abaterea în stângă. Plus că noi sunt mai pricepuți, așa, îi scoateți de acolo și îi băgați să fie caftagii până serviciile secrete, până faceți de ne trebuie astea? Sau nu aveți voie să spuneți? Nu mi-aș dori să pot să fac eu lucrul ăsta. Dacă poate cineva și cineva are nevoie de el, foarte bine, suntem o pepinieră pentru așa ceva, pentru că e nevoie și de așa ceva, nu-i treaba noastră. Treaba noastră e să organizăm competiții hand-to-hand fighting, să aducem copiii de la butonarea și de la gură cască, de la timp pierdut, de la a nu-i inova nimic, da? La a produce ceva. Și noi îi ajutăm în părțile noastre cu tot ce trebuie ca ei să poată să se focalizeze doar pe situația. Participant tânăr, un junior, un puști la sportul ăsta, pleacă cu echipamentul acasă? Da. Da? Iar lui? Da. Îl spală, îl îngrijește, da, bine, da, pe la antrenamente? Da? Mare lucru. Și funcție de performanțele pe care le obține, mai primește. Mai primește. Și îl cumpără mamica lui sau astăzi, nu, vreau să zic? Astăzi Federația le dă. Formidabil. Le dă. Găsim sponsori care ne ajută și înțeleg că e concret. Noi nu avem nevoie de bani. Nu mi se pare chiar ieftin. Nu avem nevoie. Pare de mai bani. Simplu, pare un sport simplu. Nu e ca tenisul, să zic, nu e ca schiu scump, dar echipamentul ăla nu e ieftin. E scump. Da. Dar noi nu avem nevoie de bani. Dacă dumneavoastră mâine vreți să faceți o sponsorizare, vă spunem ce nevoie avem. Și dumneavoastră alegeți cât puteți din nevoile care, da, sunt avem niște și le faceți singur. Nu trebuie, nu ne trebuie bani. Nu ne trebuie bani. Insistați pe chestiunea asta și o să vă ia gâtul ăștia. Că dacă sunteți un exemplu foarte prost. Nici o problemă, e cam gros. Da? Și să orienteze. Au mai vrut să vă ia gâtul? Cu siguranță. Da? Nu-i și de ce nu le ieși? Nu le-a reușit. A, erați când aici, când acolo? Unde nu? Da? Bravo, domnule Nicăieț. Câți vicepreședinți sunteți? 5. 5? Da. Toți băieți? Da. Și un președinte? Da. Și un vicepreședinte, Sorin Radu, că ăsta știe, da, prim vicepreședinte. Prim vicepreședinte. Prim vicepreședinte. Vrea să ia locul lui Bogdan? Nu l-am întrebat, dar nu cred că își dorește. Eu cred. A fi președinte înseamnă mult. Înseamnă mult. Nu înseamnă. Noi privim partea frumoasă a lucrurilor. Președintele să plimbă, președintele... Dar toți vrem să fim bacunturi, fiind directori, pentru să nu luăm credite, președintele, să nu ne președintele a ieșit azi dimineață de la muncă și președintele astăzi este iar la muncă. Și de seară ne ducem și căutăm sponsori pentru ce ne trebuie la Timișoara. Și are cunoștințele internaționale cultivate de ani de zile. E greu să-l înlocuiești. Da? N-ai cum să-l înlocuiești, n-ai cum să-i ajungi. Dar nu ne dorim să se întâmple. Dar adică... cum. Ați observat, domnul Ioniță, că a fost o perioadă, erați prea tânăr în perioada comunistă, când, deși proletariatul era colectivă, deși interesul putea fi foarte ușor ca primul secretar să-și pună nepoata directoare, ăștia puneau directori profesioniști. Ajunseseră la speculațiile astea îngrozitoare. Imediat după 90 a fost o lungă perioadă, mi-aduc aminte, fostul PDSR, 92-96, PDSR-izare, știu că nu vă plac ăștia la PSD, de-aia vă zic așa, PDSR, dar cum făceau? Îl găsea pe Ioniță, director la șantierul naval, și îl întreba, vrei să intri în PDSR? Rămâi director aici. Dom'le, a fost o perioadă pe care am jurat-o toți, dar a fost singura perioadă care a mai funcționat. Astăzi,
la tot ce înseamnă aparat de stat, să pun șefi, tot felul de prăpădiți, tot felul de nepoțele, tot felul de vai de capul lor. Mai puțin performanță. Cât credeți că poate să mai dureze chestiunea asta? Dumneavoastră... Că dumneavoastră nu poate să vină nimeni să zică, bă, pune-o și tu pe nepoată mea, n-ai și tu acolo un serviciu pe la contabilitate pe nepoată? Vedeți, sunt principii totalmente diferite, iar ajungem la problema pe care ați ridicat-o sub diferite forme puțin mai devreme. Consider că obiectivele actuale ale celor care se află în zona în care trebuie să ducă destinul României sunt totalmente diferite decât cele ale unor lucruri legate de bunăstare pentru români. S-a vorbit și se vorbește de foarte mult timp și acum revenim la un lucru care afectează foarte mult social și economic România. S-a vorbit de interesele de grup, s-a vorbit de oameni corupți, s-a vorbit de oameni care vând pe România pe felii. Nu eu vorbesc, s-a vorbit. Vorbesc televiziune. Vorbesc unele contra altora, pentru că avem în spate interese diferite. Dacă dumneavoastră ați spus că până într-un anumit punct am avut chiar și model din dinainte de 89, da? În care era totuși o persoană care ținea frâiele României pe anumite obiective. Erau niște planuri cincinale, erau niște forme din astea în care cineva își propunea să ajungă undeva. Și culmea, își propunea niște obiective chiar economice. Chiar dacă cele sociale erau lăsate puțin mai în spate. Era un alt sistem în care se dorea atingerea acestor așteptări. Adică vorbim de faptul că se identifica o persoană profesionistă în ceva. Adică se identifica o persoană precum Georgiana, care știa foarte bine ce își dorește. Și doi, știa foarte bine că performanța ține foarte mult de ceea ce trebuie să facă de acolo încolo, cu ce în spate? Cu sacrificii. Cu muncă. Cu dorință. Cu a lăsa mai mult de la tine. E, cam așa s-a petrecut până acolo, unde ați spus că inclusiv cei de după au luat profesioniști, i-au pus acolo. Dar vedeți că tot în perioada aia în care spuneți dumneavoastră FSN și PDSR, s-a mai spunea și s-a încercat dintr-o anume direcție, jos cu ei, jos cu ei, proletarii la putere. Nu se mai putea continua mult în felul. Și s-a recurs la varianta în care s-au pus profesioniști, s-au legat de un concept politic, ei veneau doar pentru că erau considerați, cum se spune, crescuți sau recunoscuți în valoare în felul ăsta, și duși acolo unde ei puteau să-și facă... În momentul ăsta Europa le vrea puternici, nu, pentru că americanii au declarat ieri că cei mai buni prieteni lor și cei mai buni parteneri în zonă sunt românii, România. E o declarație oficială a ambasadorului Americii. Europa nu ne vrea puternici pe noi, nu ne vrea parteneri la această construcție europeană care scârție vai de capul ei din toate încheieturile. Domnul Hale, ce interes ar avea Europa nu știu, să nu, nu ne... Nu știu dacă vreți să facem o discuție pur politică și mi-aș dori să nu se transforme în zona aia, pentru că cu siguranță noi ne spunem doar păreri. Dar dumneavoastră nu observați cu ochiul liber faptul că Europa este centripetă? Și cred că mă înțelegeți la ce mă refer. Nu vedeți că s-a axat în două, trei locații? Atât. De ce? Păi dacă vorbim de o comunitate, domnule, ce vă spune cuvântul comunitate? Că eu îl înțeleg într-un alt fel, dumneavoastră cum înțeleg? Toți la bine și la rău. Toți tragem într-o singură direcție. Păi stați puțin, că n-am înțeles. Pe aici, în comunitatea asta numită România, se duce mai greu decât comunitatea în Germania. Și mai greu decât în Franța. Și mai greu decât în Anglia, care chiar după ce a avut o grămadă de beneficii, a făcut un pas în spate. Și mai greu decât în altele. Na, nu mai dau exemplu. Păi cum înțelegeți dumneavoastră conceptul de comunitate? Cum ne vrea Europa? Păi nu știu, haideți să vedem de fapt cine vrea Europa. Și cum vrea Europa. Nu știe. Europenii vor să fie împreună. Și păi, să construiește greu. Stați puțin că noi ca România am fost foarte buni atunci când a fost ceva de luat de la noi.
după aceea că nu mai avem ceva de dat, nu prea mai suntem buni pentru comunitate. E chiar o provocare asta, dar noi înțelegem, ca românii o înțelegem, pentru că la un moment dat avem și oameni care trebuie să ne reprezinte interesele în Parlamentul European. Avem și oameni, sunt trimiși. Hai să ne luptăm cu ei. Haideți să-i provocăm, nu să ne luptăm, să-i provocăm să creadă că de aici, de unde sunt trimiși, au o obligație măcar morală. O să le arătăm. Avem două exemple. Astăzi, dumneavoastră, care ați pornit singur în afaceri și ați reușit și ați devenit sponsor oficial al federației, și tinerii de aici de față, Mihăiță și Georgiana, care au făcut anul ăsta o federație hand-to-hand fighting și funcționează. V-am adus trei exemple că românii pot fi învingători dacă își pun în cap să facă lucruri bune și nouă nu ne mai rămâne decât să-i ajutăm. Iată, v-am adus astăzi trei români adevărați, învingători, ca unul face bani, ca alții sunt voluntari, să sprijină împreună și noi românii toți putem fi mai puternici, putem fi mai optimiști, hand to hand fighting. Mulțumesc, sper să ne vedem și săptămâna viitoare.